Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's up fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. You know, this is, I think, one of the reasons why. Boom, baby! Suntem live! Seara de Cripto, episodul 18 din sezonul 8. Un live din nou istoric. Ce să vezi, ce să nu crezi? Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, Donald Trump, președintele Statelor Unite, a dat fold la tarife cum nu se aștepta nimeni, nu-i așa? Vă ziceam că nu poate să le țină în felul cum le-a făcut. A dat fold, 90 de zile amânare. Mai înțelege cineva ceva din ce se întâmplă aici? Circ și
pâine, Bitcoin a urcat undeva peste 80.000, bursa americană este în urcare, toate piețele urcă după ce au fost în cădere, le-a corectat Donald Trump, le-a ridicat Donald Trump, un singur om poate să mute toate piețele în momentul de față, o nebunie în 2025, este incredibil. Mai devreme Donald Trump a anunțat că s-a răzgândit 90 de zile amânare pentru că piețele au căzut, dar pentru China a ridicat la 125% tarifele, deoarece e într-un război destul de mare economic cu China în momentul de față. Incredibil, dar adevărat, intrăm pe live-ul ăsta ca și cum Donald Trump aștepta să începem live-ul, nu așa? Bă, are Daniel Niță live azi? Acum îi dăm, acum le amânăm ca să crească piețele. Bun, cine știe, poate până diseară zicem, am glumit, punem de mâine încă duble tarife, habar n-ai. E incredibil ce se întâmplă, ceva de genul ăsta nu vezi decât o dată pe generație cel mai probabil. Ce s-a întâmplat la început de 2025, acum ce se întâmplă martie-aprilie. E incredibil, asistăm la istorie, o istorie desigur pe care o trăim aici împreună, și cu căderi, și cu urcări, și cu reveniri. Jerome Powell nici nu știa ce să mai facă, Jerome Powell a stat bine, a zis, bă, ăsta nu poate să meargă până la capăt, sigur default. Știți foarte bine ce s-a întâmplat, nu? Trump vrea să-l facă pe Jerome Powell să taie dobânzile și tot i-a zis, dar n-a putut să o ducă până la capăt. A zis, bă, dacă le mai țin mult, companiile de tech o să-mi sară în cap și o să mă nenorocească. Apple ieri a zburat 5 avioane pline cu iPhone-uri din China. Deci imaginați la ce nebunie s-a ajuns în momentul de față. Cumva SUA s-a întors unde era România în anii 90 sau înainte de anii 90 sau pe acolo, până în zona aia, în care luai blugi de la turci cu tirul, înțelegi? Și mutai blugii cu tirul de la tur să-i vinzi în România. Fix așa a făcut Apple ieri. Deci ieri Apple, o companie care are 3 trilioane în capitalizare, a zburat 5 avioane din China, 5 avioane pline cu iPhone-uri. Imaginați, numai eu aș fi vrut să văd, aș fi vrut să fiu acolo să văd avioanele alea pline cu iPhone-uri. Bam, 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 nici nu știu câte poate să pună, nu știu, 100.000, 200.000 de iPhone-uri într-un avion. Incredibil. Bun, incredibil ce se întâmplă. Hai să vedem aici. ETH urcă undeva la 8% astăzi. Putem să ne uităm și la Bitcoin. Începem în forță aici, începem în forță, rău de tot acest live. Putem să ne uităm Bitcoin 81.500 aici. Ăsta bottom rămâne de văzut. Cine știe ce mai scoate din mânecă acest Donald Trump. De ce a foldat o să vorbim imediat. Ține de randamentul obligațiunilor guvernamentale, deoarece dominoul pe care îl începuse Donald Trump nu se termina decât într-o mare criză financiară, recesiune, cea mai mare, aia din 1932 era mic copil. De ce? Odată ce ai plecat cu dominoul tarifelor și dacă le ții în felul cum el le-a pus în momentul ăla când le-a anunțat la tarifele respective și felul cum a făcut-o, clar că dominoul se ducea și peste sistemul bancar, ăla urma, desigur, sistemul bancar și tot ce ține de economia americană era ca la domino, bam, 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 cădea una după alta. Cad piețele, cad companiile, cad obligațiunile guvernamentale, cad băncile, tot, ok? Iar Jerome Powell n-a făcut nimic. N-a făcut nimic, a stat, s-a uitat, a zis, bă, nu cred că poate să meargă până la capăt și nu fac nimic momentan, stau și aștept până în mai, să văd dacă poate să ducă până în mai. Incredibil, dar adevărat, acum nu știm ce o să mai scoată din mânecă ăsta Trump și nu știm dacă ce a făcut până acum cumva poate să dea înapoi, adică ce a făcut până acum. Plus că a zis că nu le-a șters cu buretele, ci le amână 90 de zile, deci cumva stăm în continuare într-un stres ce se va întâmpla cu tarifele astea, într-o incertitudine continuă, încă 3 luni de zile de acum încolo, deci suntem aprilie, mai, iunie, iulie, deci îți dai seama că mai stăm în incertitudine ce se va întâmpla peste 90 de zile, poate ăsta nu se răzgândește. Polac peste pupăză. A zis mai devreme Besant, a zis, domnule, țările care n-au zis nimic și nu cumva au făcut o retaliere, adică n-au ieșit să zică Donald Trump e un fraier, le punem și noi tarife, alea ci că o să fie răsplătite. Deși România n-a zis nimic, deci aștept să mă răsplătească Donald Trump, mă întreb oare ce ne dă nouă la români, deoarece noi nu ne-am răzvrătit. Bine, Uniunea Europeană vrea să răzvrătească, asta e partea a doua, noi suntem România. Aștept să vină să ne dea și nouă ceva, nu? La pinguini oare ce le dă? Nu știu, poate le dă ceva acolo, să facă și ei ouă mai frumoase, mai ca lumea, le dă un cuibușor acolo, le dă ceva sigur. Deci cumva Donald Trump a făcut un test cu toată planeta, sau cel puțin asta vrea să încerce să o dea. V-am zis, întreba
singura întrebare e cum o să facă U-turn. Pentru că o să facă, n-avea cum să nu facă, deoarece distrugea naibă toată economia și nu numai toată economia, toată lumea o distrugea. Deci U-turn-ul era clar că probabil va veni la un moment dat. Cum? Greu. Ok, hai să vedem acum. A încercat un mic U-turn în momentul de față, a zis, am vrut să văd cine sunt prietenii mei adevărați și am făcut un test în momentul ăla ca și cum, domnule, hai să vedem, ăia mă urăsc, ăia mă iubesc și acum să știu cu cine merg mai departe. O nebunie totală, hai să mergem mai departe aici, hai să mergem mai departe. Imediat vorbim și despre obligațiunile guvernamentale care urcaseră la cer de tot, rău de tot de dimineață, deoarece era o consecință a faptului că oamenii nu mai aveau încredere în Statele Unite, nu mai aveau încredere în dolar, în Statele Unite, în datoria Statelor Unite și nu mai vreau să o cumpere, nu mai vreau să cumpere acele obligațiuni guvernamentale și de asta cumva și Trump s-a gândit, bă, ce facem până la urmă, mergem la zero. Acum am auzit că vrea să dea afară niște oameni din guvern, poate unii care i-au zis să pună tarifele astea, cu toate că el se gândea la tarifele astea de o lungă perioadă, de când era fecior. Am văzut interviul cu el care zicea, trebuie să punem tarife la toate țările astea, bla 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 bla. Bun. 1446 de persoane aici, piața urcă, hai să ne uităm și pe bursa americană să vedem ce se întâmplă aici pe bursă. Toate companiile desigur urcă și v-am zis, ușor cu shorturile, deoarece să fac manipulări mari în momentul de față. Ceea ce vezi, faptul că le adaugă, faptul că le scoate, fix ce ziceam, pump, dump, adică ce e asta, mă? Este piața de criptomonede? La ce asistăm aici? Știm foarte bine că pe internet ne ziceau oameni, domnule, nu pot să investesc în Bitcoin, că vine un singur om și îl manipulează. Omul ăla fiind de sigur Elon Musk sau nu știu, Saylor sau nu știu, cum pot să investesc eu? Păi uite acum, un singur om care manipulează toate piețele, toate, deci pur și simplu e un magician mult mai iscusit de ce au fost cei din trecut și acum și la piețele financiare poate să facă asta. E incredibil, adică e incredibil așa ceva care vezi, nu știu, ăștia 5 ani, deci noi în ăștia 5 ani de zile imaginați că am trecut prin 15.000 de etape financiare, e incredibil, la COVID până acum, prin câte lucruri, prin războaie, prin Donald Trump, prin alte războaie economice, alte războaie între Iran și Israel, adică prin COVID, prin FTX, pântărea, băi, incredibil. Bun, mergem mai departe. Hai să vedem aici ce se întâmplă pe burse, imediat. Dacă mergem aici un pic, ne uităm Nvidia Nvidia a plus un 13% astăzi, deci nici meme coin-urile nu se tranzacționează așa, deci deci asta e candela pe weekly de la Nvidia, ok? Deci asta e candela pe weekly de la Nvidia în momentul de față. A fost la 86, acum se tranzacționează în 109. În 109. Hai să vedem swing-ul de săptămâna asta pentru Nvidia. Ai un swing de 25% pentru Nvidia. Ok, hai să mergem mai jos, vedem aici ce se întâmplă mai departe. Imediat. S&P-ul, dacă ne uităm la S&P-ul 7, deci 7% pentru S&P astăzi. Ia-ți-o pe asta, mă, ia-o pe asta. Ia-o pe asta aici. Zi tu că asta n-a fost manipulare. Câți short s-au adăugat aici? Ziceți-mi voi mie, că a shortat toată planeta aici S&P-ul. Uite ce se întâmplă, un plus 7%, nu știu, cred că la nivel de intraday ar putea să fie cea mai mare mișcare, cel puțin la nivel de puncte, cel mai probabil, adică așa ceva nu cred că am văzut. Un 7% când a deschis în regiunea asta de aici, nu mai zic de ieri, la fel, ai avut un swing destul de mare, 5242 până în regiunea de 4923. La nivel de puncte, cred că cel mai mare din istorie. 7% pentru S&P aici, vai, incredibil. VIX-ul a picat 37,74 în momentul de față, VIX-ul a picat și el, volatilitatea s-a dus în cap destul de mult. Aurul, ce face aur? Probabil pică aici aurul, ar trebui să fie în colaps aurul în momentul de față. Ia să ne uităm la aur, cum i-a prins pe ăștia în aur. Ia să ne uităm aici la metale, unde este aurul? Aurul urcă, deci aurul urcă. De ce? Adică de ce urcă aurul? Asta e întrebarea. De ce urcă aurul aici? De ce urcă și n-a picat în cap? Bine, a fost 3164 și a picat până în 2964 și acum a revenit. Dar ce caută aurul la nivelurile astea, având în vedere că s-au amânat acele tarife pentru 90 de zile? Da, nu știi. Ne uităm un pic aici să vedem ce s-a mai întâmplat mai departe. Ia stai așa. ETH 1600, imediat. Mergem să vedem.
Imediat. Deci, Treasury Secretary Besson says it was President Trump's decision to wait until today is not because of market reaction. Ok. Ok, deci Besson zice că nu din cauza pieței, ci a vrut să aștepte ca să vadă cine vine la el, domnule, cine vine la sultan, a vrut să aștepte. Nebunie curat. Nebunie curată. Bun. E ăsta bottom-ul, imediat ne uităm dacă ăsta bottom-ul sau nu. Analizăm, oricum lucrurile arătau bine. La nivel de lichiditate, dacă țineți minte, și la nivel de volume, când ne-am uitat pe ultimul live. Și v-am zis, e foarte, foarte probabil. Dacă ne uităm aici la ETH 1602, fix asta vrei să vezi pentru ETH, dacă mai țineți minte, după zona asta de capitulare, hai să vedem aici ETH și USD și mergem și pe restul și mergem și la știri, avem 1001 de chestii de vorbit astăzi aici. Bun. 1605 pentru ETH, dar nu vreau Binance, vreau tot Coinbase. ETH și USD vreau Coinbase, aici mă interesează. Ziceam la nivel de volum, ăsta e volum de capitulare și se poate vedea că n-a fost de multe ori în istorie acest volum. A mai fost aici, volumul ăsta un pic mai mare, când ai fost în 2134 și te-ai dus în 4000, un volum destul de bun de capitulare, și a mai fost un volum mai mare și aici ne referim doar la cel negativ. Nu înseamnă că sunt doar selleri aici, am mai explicat, sunt și buyer, dar mai mulți selleri. Dacă ne uităm la valoarea asta de aici, din noiembrie 2022, putem să vedem un sell și mai mare aici, care a marcat bottom-ul, care ulterior dintr-o 1000 ne-am dus în 4000. Volumele oricum ne ziceau că suntem în capitulare asta de aici și probabil va urma un bounce, dacă mai țineți minte. Acum ne uităm și la S&P, același lucru era, dacă țineți minte la S&P, același lucru, dacă ne uităm aici imediat. Mergem pe S&P, nici nu-l mai vedem aici, de obicei are 1%, 2%, acum are o 7% pe daily, adică 6,68. Dacă ne uităm aici și pe S&P, același lucru, volume destul de mari aici. Ultimele volume de genul ăsta, asta a fost de buy aici, dar ultimele volume experimentate cred că au mai fost unde? Aici, în zonele astea, dar nici atât. Hai să ne uităm unde a mai avut S&P-ul volume de genul ăsta. În bottom. Aici ai mai avut, dar nici aici, în zona asta, când ai picat în 2020, uite ce volume au fost aici pe S&P. Okay? Deci era destul de clar că cel mai probabil vom vedea o urcare. Acum, dacă Trump nu se răzgândea, probabil va mai fi durat ceva urcarea asta. Acum, vă ziceam că are aici un gap pe care l-a închis aproape 5400 în momentul de față. Nu cred că va ține urcarea asta prea mult, adică chiar dacă vedem această euforie, cel mai probabil de aici vei face ceva de genul ăsta, adică din nou vei da înapoi. Nu-l văd V-shape up only imediat, poate să fie V-shape dacă te uiți la weekly și Trump cumva face un U-turn mai mare, atunci da, poate să fie similar ca aici, poate să fie similar ca aici, poate să fie similar ca aici și urmează all-time high. Okay, da, poate să dureze ceva, având în vedere că o să fim în continuare în incertitudine, adică incertitudinea nu trece, doar ce mai avem încă 3 luni în care nu știm ce va face Trump, hai să vină băieții să discutăm, să facem, să dregem. Nu putea să-și distrugă, adică a mers la high stakes, dar mulți i-au dat call la bluff, că asta a fost bluff și chinezii tot bluff fac în momentul de față, când mai devreme au pus undeva la 80 ceva la sută. Deci s-a trezit Xi de dimineață și a zis, domnule, pun 80 și ceva la sută pentru Statele Unite, doar ce mi-au pus 50, doar ce adăugaseră 50 cei din Statele Unite și acum Trump a zis 125%. Nu poate să ducă China acest joc atât de agresiv, probabil și acolo va fi o înțelegere mai devreme sau mai târziu. Mai e o teorie, 7,46% pentru S&P aici, în continuare crește, vedem cât se duce, e un meme coin adevărat de data asta, de fapt nu este S&P 500, de fapt este SPX, acel meme coin de pe cripto, sunt 100% convins că ăsta nu poate să fie S&P 500, ok, bun. Bun. Deci să înțeleg că urcăm. Dacă Trump nu se răzgândește, cel mai probabil da, asta arată foarte, foarte frumos pentru un bottom. Asta nu înseamnă că imediat. Posibil chiar să mai retestez regiunile astea de aici în perioadele viitoare. Am mai și zis, ăsta poate să meargă până în range-urile astea de aici și să fie în continuare într-un trend descendent. Asta poate să ducă în 5600, poate să ducă în 5800. Și nu știi ce se întâmplă pe urmă în 3 luni, în momentul în care Trump se răzgândește. Poate să-ți retestezi din nou bottom-ul. Probabil e o perioadă în care vei tranzacționa zonele superioare, dar cumva vei aștepta să vezi ce se întâmplă aici cu Trump. Bun. China e aproape de all-in. Dar China trebuie să înțeleagă ceva. Nu poate fără SUA. Economia Statelor Unite și economia Chinei sunt interconectate în momentul de față și nu mai pot să se despartă. Orice ar face, oricine ar veni, nu pot să despartă.
Chinezii dețin undeva la 400-500 de miliarde în obligațiuni guvernamentale, adică datorie, ca să o luăm așa, din Statele Unite, mai dețin și 800-900 de miliarde în equities, în bursa americană, n-ai cum. Iar exportă foarte mult în Statele Unite, vreo 60-70% exportă în Statele Unite. Imaginează ce s-ar întâmpla cu aceste tarife foarte, foarte mari. Economia lor ar face implozie, dar și economia Statelor Unite ar avea parte de lucruri nasoale, deoarece ai văzut multe lucruri să facă acolo. Cumva e foarte interconectată și nu cred acest joc al tarifelor între China și Statele Unite atât de mult, cred că se vor înțelege la un moment dat că n-au cum, sunt mult prea interconectați. La fel și cu Japonia, care deține 1 trilion în debt din SUA, în obligațiuni guvernamentale. N-ai cum, odată ce le spargi pe astea, ai nenorocit toată economia, adică odată ce ai văzut. Trump n-a dat înapoi când au picat piețele, Trump a dat înapoi când a urcat yield-ul obligațiunilor și când obligațiunile guvernamentale se vindeau. De ce? Planul lui era să facă un crash pe bursa americană, să ducă investitorii. Noi am vorbit de asta de mult timp, chiar de la începutul anului, ziceam, bă, cum îl forțează pe Jerome Powell să taie. Ulterior am vorbit și de datoria pe care Statele Unite o are de 36-37 trilioane pe care trebuie să o refinanțeze, trebuie să scadă acele yield-uri, nu, are obligațiunile care erau foarte, foarte sus. În primă fază, și hai să ne uităm aici, în primă fază i-a mers planul, dar uite-te acum ce se întâmplă aici, ok? Uite ce se întâmplă aici, 3,96 pentru US 2 și dacă ne uităm la US 10, US 10 urcase până în 4,5. Asta l-a făcut pe Donald Trump cumva să zică, bă, nu putem face asta, deoarece Jerome Powell e în vacanță pe insule și pare că nu-l interesează de data asta, cu toate că ar fi trebuit. Nu știu dacă ar fi foldat și Jerome Powell până în mai, cel mai probabil, deoarece singura situație era să taie dobânda și să facă QE direct, că n-avea ce să facă altceva având în vedere că randamentele astea creșteau. Trebuie să înțeleagă cei, poate noi care se uită, când randamentele astea acestor obligațiuni guvernamentale, care e datorie, da, care o dețin alte state, urcă, înseamnă că acele obligațiuni se vând, ok? Înseamnă că acele obligațiuni se vând și atunci nu mai este încredere, nu mai are cine să dețină acea datorie. De obicei intervine Fed-ul și o face QE și o cumpără ei, știi? Adică printează bani și cumpără aceste obligațiuni ca să scoată din urcare, cum a făcut în 2020, cum a făcut în 2008, cum a făcut în 2000, cum a făcut și în trecut, în 1900 și toamna și toate cele, ok? De obicei. Dar acum Jerome Powell a zis, bă, nu pot să fac asta deoarece duc economia, să zicem că tai, da? Duc economia pe urmă pe o traiectorie nasoală care ar putea fi în zona de depresie, de presiune, cum vrei să zici, în zona aia de depression, dacă e să o luăm pe engleză, sau stagflație, mai rău, ok? Și a zis că nu poate momentan să miște absolut nimic și a văzut Trump că nimeni nu foldează. I-a zis lui Jerome Powell de 3 ori, nici pe ăla nu l-a putut să facă. I-a zis și Chinei, stați cu minți, nici pe ăla n-a putut să-l facă. I-a zis Uniunii Europene, hai să spunem că nici ăia n-a venit nimeni, s-a rugat de toți, n-a venit nimeni și a zis acum ce să facem, anulăm și hai să vedem cine vine, cine-s prietenii, cine-s dușmanii, hai să vedem acum, veniți să negociem, să facem, să dregem. Probabil planul e un fel de Bretton Woods, cumva să vină toți și să facă un nou sistem financiar, cum s-a întâmplat în trecut, să vină toți la Mar-a-Lago, să semneze un Mar-a-Lago acord între toate statele, să zică, bă, hai să renunțăm la tarife, să vină toți, probabil asta se va întâmpla, eu așa cred că îi va chema Trump pe toți la Mar-a-Lago acolo, toți liderii ăștia importanți și vor zice, facem un nou acord pentru o nouă societate, o nouă economie, o nouă, nu știu ce. Și își vor da mâna cu tot și tot ce s-a întâmplat până acum a fost un circ ieftin, desigur, care întotdeauna doar cetățeanul de rând e cel care suferă. Acum a mai suferit și un pic companiile, că nu mai știau multe dintre ele, fondurile de investiții, nu mai zic, să seama câte telefoane a primit Trump când fondurile de investiții erau gata să detoneze. Erau niște teorii aici în legătură cu aceste yield-uri pe obligațiuni și pe obligațiuni. Teoria 1 era că China le vinde, deoarece am mai zis, China deține foarte multă datorie, nu știu cât are, 700, 800, 900 de miliarde în sfera aia, în obligațiuni guvernamentale. Și teoria era China, în acest război comercial, care e în momentul de față, da, al tarifelor, cumva să vândă. Ei erau cei care vindeau acele obligațiuni, dar nu știm neapărat dacă sunt ei și nu cred, din punctul meu de vedere, neapărat că China venea în modul ăla să vândă și să-i facă neplăceri lui
Trump imediat, că era greu și chiar dacă făceau asta, trebuie să înțelegeți că odată ce le vinde trebuia să le vândă în dolari americani. Ce făceau? Cum? Erau semne, se vedea undeva dacă era asta, dolarul n-a urcat, deci cumva pare că poate nu a fost China, dacă e să ne uităm să analizăm exact, deoarece acele obligațiuni trebuiau vândute în dolari, dolarul trebuia să urce, dolarul n-a urcat, n-a făcut absolut nimic. Deci cumva poate n-a fost China sau poate au vândut mai puțin. Cea mai bună teorie, cel mai probabil că aceste obligațiuni au urcat, e câteva fonduri mari au dat bust, cel mai probabil. Asta se poate, da, câteva instituții financiare, câteva fonduri, probabil ceva acolo s-a rupt și nu știm care, nu știm unde, nu știm ce și ăia dintr-o panică au vândut acele obligațiuni cumva să acopere anumite gauri pe alte parte lăsate din equities. E o probabilitate mai mare asta decât probabil China să fi făcut mutarea respectivă, deoarece erau semne dacă se întâmpla asta. Bun. Dar asta l-a convins. Asta l-a convins probabil pe Trump aici, nu piețele, adică nu piața de equities, mai ales că venise Bessent mai devreme. Venise Bessent mai devreme, secretarul trezoreriei din Statele Unite, venise și ne zicea: domnule, că este timpul pentru Main Street, că nu Wall Street au trăit bine, nu știu câte decenii la rând, 40 de ani, este timpul pentru Main Street. Sunt absolut convins că Bessent și cu Trump, care vin din zona de Wall Street, care vin din zona respectivă, dau ei 2 lei pe Main Street. Hai să fim serioși acum, Acum totuși, E o chestie aici. Cine a cumpărat cel mai mult? Știți cine a cumpărat cel mai mult acum pe aceste căderi? Dacă e să o luăm așa, mai mult decât istoric. Și cine a cumpărat? Păi vă zic eu, retail-ul. Retail-ul, tata, a cumpărat cel mai mult de dip în ultima perioadă, undeva la 4,5 miliarde. 4,5 miliarde. Pare că Trump i-a ajutat un pic pe retail în momentul de față, nu ăia care au cumpărat dip-ul, deoarece pare că lucrurile momentan tind ușor să-și revină, având în vedere faptul că bursa americană, prin răzgândirea lui cumva i-a forțat pe aia, retail-ul cumva stă bine în momentul de față, deoarece au cumpărat destul de mult și sunt teorii aici. Retail-ul cumva e un shift. Cumva retail-ul de data asta o să iasă mai bine? Asta e întrebarea, deoarece au cumpărat 4,5 miliarde, ceea ce e mult peste 2020, mult peste toate corecțiile din trecut. Fie retail-ul începe să înțeleagă jocul și cumva asta Trump le dă o gură de aer. Prin faptul că corectează piețele și face aceste incertitudini macro, companiile pierd ceva bani, fondurile alea mari pierd și ei bani, că au fost până la tiț, adică până la țâțe erau pe leverage unii, erau pe leverage, nu mai puteau, erau cu împrumuturi, pe leverage, pe alea. Unii au făcut așa alte împrumuturi ca să poată să țină împrumuturile. Știm foarte bine că erau fonduri de investiții care dau mail la clienți: nu vindeți, vă rugăm, nu vindeți. Bun. Incredibil, dar adevărat. Bun. Aveți răbdare, nu vă duceți după fentă. Exact. Îl distrugem atenția aici lui Daniel cu inimi. Ok. Trump a refuzat oferta UE de taxe reciproce de zero, dar nu știu dacă asta vrea. Oricum nu mai știu tranzacții cripto la familie Trump. Am mai cumpărat cripto, nu știu, erau niște știri că au vândut TH mai devreme, dar nu știu dacă erau portofoliile lor. Posibil să fost unul dintre ele, dar nu știu dacă. Oricum e bine să vândă ăștia. Dacă nu știți, până nu vând balenele și nu capitulează, nu avem bottom de obicei. Așa s-a întâmplat și în 2020, s-a întâmplat și în 2018. E destul de similar cu 2018 situația, dar de obicei când se calmează și Trump își face damblaua lui, habar n-am ce face, stânga, dreapta și ce jonglează, de obicei e o perioadă când lucrurile urcă, e după. Vezi cazul 2019 în care până și cripto a urcat în 2019. Dar sigur pe urmă a venit 2020 și a mers în jos. Acum întrebarea e să vedem inflația. Acolo peste poză vine și inflația mâine la 3,5. Nu cred că vom avea live, e posibil să aibă CryptoAce live. Mâine am avut destul de multe live-uri și a fost o săptămână destul de intensă, dar probabil o să avem live duminică la închidere, deoarece aia mi se pare mai important decât inflația. Acum inflația probabil o să fie un nothing burger, adică un nimic din punctul ăsta de vedere ce s-a întâmplat săptămâna asta. Incredibil, dar adevărat. Bun. FOMC nu e FOMC astăzi, toată lumea face confuzia asta, este FOMC Minutes. Sunt notițele de la ședința precedentă care valorează absolut zero. Dacă tot ce s-a întâmplat până acum, îți dai seama, de la ședința trecută până acum a detonat planeta în două Trump, adică nu mai are niciun fel de relevanță din punctul meu de vedere ce a discutat Jerome Powell și comitetul lui la ședința precedentă, adică nu e. Bun.
Mai departe, hai să vedem cine e aici pe chat. Dacă sunteți pe chat, lăsați un comentariu. Vrem un fără precedent prin care trăim și trecem în momentul de față în materie de piețe financiare, dar și de economie globală și trai pe această planetă. Așa ceva nu mai de povesti la nepoți, îți dai seama, pentru că nu prinzi, într-o generație prinzi așa ceva, ce joc a încercat să facă Donald Trump cu aceste tarife și el nu s-a terminat. Și eu sunt convins că nu s-a terminat. Bun. Mai departe. Hai să vedem aici. Văd un super chat. Mihai Rimia, mulțumesc pentru tot. Keep going. Aici până la final e o chestie. Aici până la final rămânem până la final. Până la ultima sudoare, până la ultima picătură, până la ultima chestie. De data asta retail-ul nu pleacă. De data asta retail-ul se poziționează. Fie în crypto, fie în acțiuni, fie în orice consideră că este relevant, retail-ul nu pleacă nicăieri. Ok, bun, mai departe. Doar cine a vândut pe minus, cine a cumpărat, plânge. Da, dacă ești pe termen lung, zonele astea sunt cele mai bune de cumpărat, de oportunitate, nu? Da, sigur să nu bagi casa, copilul, mașina, o vinzi, să bați, să faci, să dregi, depinde și riscul pe care poți să ți-l asumi. Mai încet, mai sigur, mai puțin, mai median, bă, dar trebuie să o duci, știi? Trebuie să o duci până la capăt, bun. Mergem mai departe. Vreau să văd dacă a scăzut probabilitatea de tăiere dobândă, deoarece dimineața era un flippening din cauza acestor obligațiuni guvernamentale care urcaseră la cer. Nu cred că s-a terminat încă toată povestea, chiar dacă Trump a foldat în primă fază cu 90 de zile, ceea ce știm foarte bine că era un fake news de ieri, când piețele la fel au urcat și Trump a zis nu mă răzgândesc și acum da, așa este, așa facem. Demență totală, e incredibil. În clovnărie, ce mai trebuie să apară Șumudică acum și gata. A încercat manevra Șumudică, eu o numesc manevra Șumudică, sincer. Hai să vedem mai departe. FOMC minutes confirm Fed members fear trade policy. Ok, asta știam, că el e frică lui Jerome Powell să vadă ce face Trump. Nimic. Nasdaq-ul e plus 10%. Doamne ferește, este un meme coin. Totul este un meme coin. Unde e? Nasdaq. Ia-te aici pe Nasdaq Candle. Iete Candle. Deci a șters cu buretele, dacă ne uităm aici, 1, 2, 3, 4 zile. 4 zile a șters. Nu tot. Asta 20.501. Cam de aici a început problema. Bine, mai era și asta când era un pic în declin. Dacă ne uităm pe weekly, arată extraordinar pentru un bottom momentan. Dar știu foarte bine că bounce-urile astea de obicei nu duc direct în zonele de all-time high, ci după ce se întâmplă aici urcarea, cumva oamenii își dau seama, stai așa, că toți suntem în situația respectivă, doar că e amânată cu 3 luni, și de genul ăsta. Și Nasdaq ar putea avea probleme spre 19.900, 19.800 aici. Dar îți dai seama câți oameni au fost șterși acum din pozițiile de short? Îți dai seama ce s-a întâmplat acum? V-am zis, mare atenție în momentul de față, mai ales la nivel de shortat, deoarece lucrurile deja picaseră foarte mult, iar manipulările erau la rang de artă și așa s-a întâmplat. Bun. Hai să vedem mai departe. Trump a vrut să ne predea lecția falimentul. The art of the deal. Stai așa. The art of the deal. The art of the deal. Uite. Hai să ne uităm. Deci aici o aruncăm la coșul de gunoi. Na aici. The art of the deal, doamnelor și domnilor, aruncăm la coșul de gunoi. Bine, nu s-a terminat încă nu s-a terminat. Vedem, cine știe ce idei mai vin și cum o mai dă și cum o mai face și cum o mai drege. Dar chiar a scris cartea asta, care nu știa, se numește The Art of the Deal. A scris-o în tinerețe aici Donald Trump. Pentru cine vrea să o citească, o găsiți cred că și free pe internet, dar o găsiți aici, o ține aici. Uite. Trump, The Art of the Deal, o găsiți pe Amazon. Amazon care și ei făceau pe ei, deoarece mare parte din lucruri vin în China. Totul vine din China. Nu știu, și cred că și noi, dacă mă uit aici, cred că suntem din China. Bun. Short squeeze. Yes, sir, short squeeze. Îți dai seama să fii în anturajul lui Trump acum și să știi cu vreo 30 de minute înainte, să știi cu 30 de minute înainte că președintele o să facă această declarație. Ce ai face? Zici tu ce ai face. Deci dacă erai în anturajul lui Donald Trump acum, dacă erai Baron Trump, tati, ce faci? Son, mă răzgândesc. Ce ai fi făcut? Nu? N-ai fi pus imediat niște longuri? N-ai fi luat niște longuri? Bam, să faci bani? Asta zic. Apă și flotări. Cred că săptămâna asta mi-au ieșit mai mulți pere albi decât am avut în ultimii 5, probabil. E o probabilitate. Bun. A pus unul long 100 de milioane pe BTC. Păi cred că știa cineva.
aș face 10 miliarde. Vezi, jocul este ușor când ești Warren Buffett. Apropo, de ce n-a zis nimic Warren Buffett? V-ați întrebat vreodată? A fost întrebat, what do you think about Mr. Trump's policy? Nu zic, nu zic, nu știu, știți cum râde el, știi, Buffett. Îi dai seama că Buffett înainte știa ce urmează, ce o să se întâmple, care sunt manipulările unde, 350 de miliarde în cash, adică îți dai seama, vorbește cu Elon, a fost întrebat, vorbiți cu Elon Musk, da, vorbește și cu el. Bun, un mare circ și un mare Ponzi. Nu ne referim la piețe CNA, nu. Ne referim la Onzi, la un de la care îl pui pe tine, știi? Nu știu, un elefant, un pinguin, acum că e la modă și altele, bun. De la agonie la extaz, în o zi la alta, de când e Trump la putere am bătrânit 5 ani. Da, dar e și interesant, știi? Măcar nu te plictisești. Bă, măcar nu te plictisești. Știi cum e? Cu Trump n-ai cum să te plictisești. Până acum a fost boring. A fost Sleepy Joe la cârmă. Era boring. Nu, bine, ăla numai Jerome era, știi? Jerome a zis Trump, ia uite mă, numai Jerome e. Ia stai că îi arăt eu cum să face show adevărat. Nu ce a făcut Jerome până acum. Show adevărat toate. Când mă trezesc dimineața vreau să stresească oamenii cu Trump în gură, tarife în gură. Trump în gură, tarife în gură. Trump în sus, tarife în jos. Trump în sus, tarife în jos. Fix așa e. Toată lumea vorbește despre asta. Mai e și o teorie că în background se întâmplă altceva. Toată lumea e pe tarife, dar ei fac total altceva pe o altă parte și o să vedem în 3 luni. Rămâne de văzut ce. Mai e teoria că Trump și China și cu Xi de fapt și-au dat mâna și fac tot circul ăsta ca să scoată la iveală toată această societate ascunsă, știi, cum o zic ei, sorosistă sau cum mai zic, globalistă, să-i scoată la iveală. Cum? Păi tot tarife, în momentul când ăștia se panichează, mută banii. Știi ce zic? Mută dintr-o parte în alta, dintr-un cont în alta, dintr-o obligațiuni în altceva, mută dintr-o stânga în dreapta. Și mai e și teoria asta că, domnule, Trump de fapt e cu China și-a dat mâna cu China și face atunci circul cu Xi aici în momentul de față ca să-i panicheze pe ăștia și tot circul ăsta cu tarife că hai să dăm noi, cine dă mai mult, cine are mai mare, cât ai dat mă tu Xi, 80, eu dau 125 mă, cât ai dat 125, eu dau 150 mă, eu dau 700%, 700%, eu dau 1500%. Și o țin în jocul ăsta cumva să-i vadă pe ăia cum reacționează, ăia globaliștii, unde își mută banii, care sunt prietenii, care își dușmanii. E și asta o teorie de văzut dacă Trump va renunța și își va da mâna cu Xi la un moment dat și îl va chema la un acord. Da? Îl va chema la un acord la un moment dat și domnule, las că lăsăm de tarife că ne-am înțeles. Domnule Xi. Apropo, ați văzut mesajul lui Xi către Donald Trump? L-ați văzut? Ați văzut ce mesaj a dat? Băi, incredibil. Incredibil mesajul, adică eu n-am văzut așa mesaj de o intensitate, de o intensitate mare. Deci mesaj e de o intensitate mare. Hai să vedem aici. Imediat. Ia, stai 2 secunde să vedem aici mesajul. Deci mesajul lui Xi e unul de o intensitate, nu poți să-l ții. Ia uzi. Stați cu mici, da, stați cu mici și fără fente, că dau drumul la rachete. Aoleu! Stați cu mici, da, stați cu mici și fără fente, că dau drumul la rachete. Bog PR! Bun, Trump PR. Deci, ci că istoricii ne vor spune că după acest mesaj al lui Xi Jinping către Donald Trump, asta l-a făcut să se răzgândească și i-a muiat sufletul. Apropo de Xi Jinping, știi că se zice că a făcut facultatea la ASE, la noi în România. La noi în România. Deci dacă voi credeți că este AI, nu este AI. Xi Jinping chiar a făcut facultatea la noi în România la ASE. Bun, deci istorici asta o să ne zică că după video ăsta, vi-l mai pun o dată, deci din nou. Deci după intensitatea acestui video, atunci s-a răzgândit. Imediat. Stați cu mici, da, stați cu mici și fără fente, că dau drumul la rachete. Aoleu! Stați cu mici, da, stați cu mici și fără fente, că dau drumul la rachete. Asta zic. 2025. Dacă mâine ne-ar lovi un asteroid, înainte să ne lovească asteroidul, am face un meme. Cel mai probabil. Adică eu o văd.
Bă, cu 10 minute înainte să ne lovească asteroidul, știi cum e? Countdown. 10 minute, 9 minute 59. Bă, în tot timpul ăla noi eram pe meme-uri. Bam, cum lovește asteroidul? Cine vine? Pe cine omoară prima dată? Să-l omoare pe Donald Trump? Să-l omoare pe Steve? Să-l omoare pe ăla? Unde pică? Ce o să facă? Dinozaurii? Să întorc? Habar n-am. Bă, am face un meme. Sunt absolut convins. Absolut convins. Adică n-am cum să nu fiu convins. E o distopie sau e o ironie sau e o frumusețe? Nu știm. Nu știm, rămâne de văzut. Bun. Mâine inflația în picaj. Să vedem și inflația la 2. Și atunci mâine să vină și inflația la 2 și atunci cumva am șterge cu buretele tot și up only până la cer. Bun. Don't look up. Exact, asta zic. Vorbește Jerome acum. Alin nu vorbește Jerome. Ședința FOMC este pe 7 mai. 7 mai. 7 mai în care o să avem și upgrade-ul pe ETH. Tot pe 7 mai, Spectra. Bun, oricum murim bogați cu sufletul. Asta zic, sperăm să fim bogați și cu bani, și cu criptomonede, și cu acțiuni, nu? Numai că poate dacă trebuie să avem strong hands, trebuie să avem diamond hands, ca să putem să le ținem pe momentele astea când pică rachetele. Ați văzut ce dedicație a dat Xi Jinping lui Donald Trump? Stai cu minte că dau drumul la rachete, deci îți dai seama că după ce a văzut să panică rău de tot și a zis, bă, nu pot, dă drumul la rachete, știi, adică e incredibil. Bun. Mergem mai departe. Și apoi s-a gândit, bă, the art of the deal, îmi place, gata. L-a văzut și a zis, mă răzgândesc. Bun. Deci dacă ne vrem aici, 9,44 pentru Nasdaq. Un Nasdaq care a pus astăzi câte trilioane? Nu știu, vă las pe voi. 3 trilioane înapoi? 3 trilioane ia, 3 trilioane dă, iar 3 trilioane ia, iar 3 trilioane dă. Ce ți arată asta? Ce ți arată asta despre sistemul financiar, despre care noi am mai vorbit aici? Mulți ziceau, domnule, Bitcoin este un Ponzi, nu, cum să băgăm noi bani în Bitcoin care este? Și v-am zis, bă, dacă te uiți la sistemul financiar, care-i mai aproape? Care-i mai aproape, zic eu, care-i mai aproape? Dacă te uiți în profunzime la el, care-i mai aproape și care-i mai store of value și care are probabilitatea să rămână aici o mai lungă perioadă, nu? Dacă te uiți ca lumea. Apropo de Bitcoin, războiul ăsta, băi, deci Bitcoin s-a ținut excelent. Nu știu dacă ați văzut. Cei care au fost aici în 2022 știu ce s-a întâmplat. Bitcoin era 9000, pe urmă s-a dus la 3800. Ceea ce poate nu pare mult pentru voi, deoarece acum Bitcoin e la 70-80 de mii de dolari. Dar atunci era o cădere peste 50% în flash, știi? Adică flash crash imediat cu acea lipsă de lichiditate. Acum, au picat acțiunile, trilioane, s-au retras, 13 trilioane. Bonzurile erau gata să facă pe ele, era gata să ducă și toată piața de bonzuri la zero. Era aproape, era domino, era aproape. Sistemul bancar urma, lipsă de lichiditate, război economic între China și Statele Unite, tarifele lui Trump pentru toată planta și pentru pinguini. Bitcoin n-a mai picat. N-a mai picat și a venit o știre mai devreme și eu vă ziceam că acest război comercial este foarte bun pentru Bitcoin dacă piața ar înțelege, desigur, acest concept, deoarece forțează celelalte țări să găsească alternative la tranzacționare decât dolarul american. Ceea ce s-a întâmplat și am văzut o știre mai devreme, nu știu, de la Vanguard, cred că era, ia să ne uităm aici rapid, imediat. Unde e? Uite aici. Deci, Vanek confirmă că Rusia și China finalizează oficial unele tranzacții energetice în Bitcoin. Oh, ce să vezi, pare că n-avea niciun fel de valoare la un moment dat. Unde-i valoarea? A strigat cineva pe internet, pe măsură ce războiul comercial se intensifică. Nu ne zicea Larry Fink și asta, uite, făceam eu pe aprilie 2 aici. Sincer, dacă piața ar gândi un pic mai mult decât frica de tarife, poate și-ar da seama că pentru Bitcoin tarifele lui Trump ar putea fi benefice. În comerțul global între țări ar putea fi din ce în ce mai dificil de realizat prin dolar. Asta ar putea duce la soluții adiacente, precum Bitcoin, monede stabile sau alte criptomonede. Poate de asta Larry Fink a zis că Bitcoin rivalizează dolarul. Vedem, este doar o idee, dar cel mai probabil așa este. Dacă nici Larry Fink nu știe, atunci cine? Bun. Mâine decizia SEC privind Ripple. Păi au renunțat la proces, din câte știu, nu? Dar și parcă așa știu ce proces să mai fie dacă au renunțat la el. Bun, domnilor, domnișoarelor, doamnelor, niște vremuri incredibile prin care, desigur, trecem împreună și iubesc această comunitate și o voi iubi la infinit. La infinit. Atâta timp când această comunitate va fi aici, Daniel Niță va veni și va da tot până la ultima sută. Daniel Niță poate să și greșească, Daniel Niță poate să aibă și dreptate. Asta ca să știți.
Ionuț a greșit în trecut, va mai greși, dar a avut și dreptate și o va mai avea și dreptate, o să vedeți. Bun. Bine, și noi, asta care am început să ne securizăm a doua bătrânețe, tinerețe în ultimii 3-4 ani, la ce te referi? 3-4 ani să securizezi în 3-4 ani bătrânețea? Păi doar atât? Doar în 3-4 ani? Bun. E bun și Bitcoin de dat la iepuri. Când scade bursa, scade și Bitcoin. Când trage o bășină Trump, toate scad. Vise descentralizate, zice aici cineva. Păi n-a făcut bursa pe aia, Bitcoin de ce n-a făcut pe el de data asta? Nu, zic și eu, era unii, merge în același tandem, nu mereu. Nu mereu și Bitcoin a stat excelent și asta o se vadă în viitor. Bitcoin devine acel store of value, a zis și Fink, zice și Besson, zic și alții. E doar vorba de ce înseamnă store of value? Aurul, ok, ce faci? Aurul, faci cu el anumite chestii. Faci o brățară, faci un inelaș, faci o chestiuță, faci o treabă, dar același lucru poți să faci cu argint. De ce argintul nu stă atât de bine ca aurul? Păi că e ideea. E ideea în spate, ideea că aurul este store of value. Dacă ideea s-ar prelungi și la Bitcoin se prelungește în momentul de față, este suficient ca Bitcoin să devină un store of value și un refugiu în momentele în care lucrurile nu merg bine. Cumva Bitcoin este și o extindere a aurului, că este aur digital, dar și o extindere a bursei americane. Adică ia din ambele, să zicem așa. A luat foarte mult de la aur, dar a luat și de la bursa americană. Cumva e un binare între cele două. De ce? Păi aurul, nu. Ce faci cu el? Adică poți să-l transferi, trebuie să-l iei, să-l cari, să-l duci. Mai greu, suntem în epoca digitală, știi? Dai un click, pap, s-a transferat în orice țară vrei tu în câteva secunde, câteva minute, whatever. Adică are mai multă portabilitate, are mai multe chestii față de aur, da? Și aurul e aici de mii de ani, nu poți să te aștepți ca Bitcoin să fie la fel ca aurul să crească extrem de mult pe perioadele astea. Pentru că aurul este un value de mii de ani și oamenii s-au dus din vorbă în vorbă, din bunici în bătrâni, în tineri, în bătrâni, în bunici, toată lumea zice aur, știi? Adică dar mare parte e doar e aur, adică nu e să zici, mamă, ce e. Valoarea e dată de cel care cumpără ceva sau cel care crede ceva. La fel și dolarul american. American poate să valoreze, să-ți iei un Pepsi sau să-ți iei o cola sau să-ți iei apă sau să nu-ți iei nimic. Depinde foarte mult de opinia generală, desigur. Desigur că mai e și armata în spate care e și dă, să zicem, încredere, dar în final e vorba de încredere, nu? Cât ai încredere. De asta și-au retras ăștia obligațiunile și ați văzut ce s-a întâmplat, doar ce nu mai era încredere în Statele Unite, că să schimbă, domnule, sistemul financiar, întoarce-o dregi. Oricum acolo vom ajunge, posibil să fie doar un test, acel great reset, acea resetare planetară vine, că n-ai cum să o ții, trebuie să o duci, dar cum o duci? Păi pentru o frică de genul ăsta. Cum a fost COVID-ul? Cum ai stat în casă? Ai stat că ți-a plăcut? Nu, dintr-o frică. Cum ai intrat să stai pe internet? Dintr-o frică. Totul se face de obicei cu frică. Cu frică. Și uite să vă mai dau o chestie. Tarifele. Tarifele sunt taxe sau nu sunt taxe? Tarifele desigur sunt taxe. De ce? Păi așa a început sistemul de taxare. Dacă voi nu înțelegeți în Statele Unite. În 1700-1800, după 1750, după ce au făcut război de independență, bla bla. Așa, cu ceaiul de la Boston și cu toate alea, desigur ajutați de ăștia acum care vrei să-i pui tarife, nu de europeni, că fără ăia nu era niciun stat. Ce există? Un american, sunt american. Bine mă băiatule, ești american. Ce înseamnă că ești american? Adică de unde vii? Știi ce zic american? Păi ești olandez, ești din Spania, ești din Marea Britanie, ești din zonele astea, că ăștia de acolo s-au dus și au plecat în Statele Unite și au făcut sistemul lor. Cu banii cumva mai negri, să zicem așa. Bun, au făcut statul ăsta nu știu ce și au pus tarifele. Tarifele erau prima taxare la whisky, așa a început, pe whisky. Puneau tarife pe whisky, asta făceau. Și așa făcea atunci guvernul, care era statul ăla micuț, că guvernul nu avea nevoie de taxe, nu avea nevoie de taxe mari atunci, știi? Că nu aveai nevoie de multe lucruri în Statele Unite atunci, în 1700-1800, mai ales după ce ai inventat statul Statele Unite. Nu avea nevoie, dar avea nevoie de ceva, știi? Ia spunem tarifele astea, ok, la whisky, la nu știu ce, la băuturi, la bla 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 bla, la aur, la alea punea taxe, ok. La un moment dat, în timp, ok, a fost un, cum se numește la ei, un război intern la un moment dat și la un moment dat au zis, bă, nu mai vrem să punem tarife sau cumva tarifele le facem mai mici
ca cetățeanul de rând să dea bine și implementăm ceea ce se numește income tax, taxarea pe venit, deoarece unii mai avem și implementăm. Îți dai seama că a fost răzvrătire. Domnule, cum să implementăm, cum să facem, cum să trece? Apoi ce au zis? Ce au zis americanii? Numai la bogați. La săraci nu punem taxe. Așa au început taxele, ca să înțeleg. Așa au început taxele moderne. Okay? Punem doar la bogați taxăm, că ea săraci dau ce să ne dea. Mai departe, până 1912, 1914, 1920, a venit războiul, primul război mondial, al doilea război mondial, atunci au dat seama, bă, avem nevoie de mai mulți bani la buget, ce facem? Păi ok, hai să dăm tarifele la o parte, mare parte dintre ele, scoatem mare parte din tarife, cetățenii cumva trăiesc mai bine deoarece au aceste lucruri mai ieftin, dar facem income tax la toată lumea. La început sără cu 3%, 5%, pe urmă 10%, pe urmă 15%, pe urmă 20%, pe urmă 25% și au taxat pe toată lumea. Așa i-a păcălit, așa. Înțelegi? Așa i-a păcălit. Trump acum cumva vrea să repete istoria invers. Adică voia să dea income tax-ul la o parte, că asta a promis. Fără taxare dacă câștigi sub 150.000, 200.000. Dar a zis, bă, cum fac asta? Că tot am nevoie de bani la buget. Îmi lipsesc bani. Adică dacă ăștia nu mai vin, dacă plebeii nu mai vin să ne dea bani, de unde facem rost de bani? Și a zis atunci, tarife, că ăștia nu înțeleg ce înseamnă. Tarife, punem tarife la alte țări și plătesc alte țări. De fapt, tot cetățeanul plătește. În final, și toate companiile americane plătesc. În final, asta ca să înțeleagă, să știe toată lumea. Și cumva a vrut să dea la întors în felul ăsta, ca să zică, pe urmă, duc bugetul mai departe, tai taxarea, ok, tai income tax-ul, tai pentru aia 150.000, 200.000 care câștigă sub, nu mai plătesc bani la buget, dar implementăm tarife care ulterior se reduce în a lua același nivel sau chiar mai mult de la cetățean. Asta a făcut, ca să înțelegeți ideea de unde a plecat și ce a vrut să facă și unde a vrut să ajungă, dar ulterior n-a dat rezultat, ok? Plus toate ce am vorbit până acum cu faptul că vrea să-l forțeze pe Jerome Powell, vrea să refinanțeze datoria de 35 de trilioane și toate cele, ok? Dar de unde o refinanțează? Toate banii lor, că n-au de unde să o refinanțeze, că nu vine Uniunea Europeană acum să zică plătiți-mi de-n trecut 15 trilioane. Sunt sigur că Uniunea Europeană o să zică, da, domnule Trump, vă plătim 15 trilioane. Și faptul că asta e și mai mare prostie, domnule, că noi trebuie să ne redeschidem fabrica, să facem, să fim noi, să facem, să trecem. Păi cine mă, americanul de rând să duce el să lucreze? Erau și meme-uri pe internet cu Trump pe AI, stai așa. Trump pe AI, ia stai. Cu Trump care lucra la mașina de cusut. Păi cine mai lucrează la mașina de cusut acum? Apropo, nici ăia din China n-au. Dacă te duci în fabrică, uite, vă arăt imediat, dacă vă duceți în fabrici în China, bă, totul e cam robotizat acum. Uitați-vă, mai puțini oameni decât erau în trecut. Deci, e o minciună faptul că, domnule, aduci joburile înapoi. Păi ce să aduci joburi înapoi, mă? De unde? Când totul se robotizează. Ce crezi, că lucrează la acele iPhone-uri micuțe acolo, lucrează mâna umană acum? Păi e un robot care îți face chestiile alea, aia doar supervizează pe aici pe acolo. Bun, hai să mergem mai departe. Uite, dăm aici cu fără sonor. Na, uite. Deci da, uite. Na, deci așa arată un american în 2025 care se întoarce să lucreze în mașina de cusut, mă, dacă vă înțelegeți așa ceva. Deci de la joburi de birou și de la astea să duc și lucrează mașina de cusut. Acum, desigur că și o altă parte a lor, să zicem, fac fel de joburi, nu americanii. Dar nu cred că s-ar mai întoarce să lucreze în mine, să redeschidă fabrici. Poate sunt ăia, redneck și toți ăia, 10%, 20% în populație. Dar restul n-ar vrea asta, ar vrea un trai mai bun, n-ar vrea să se întoarcă să dea cu târnocopul. Adică dăm, hai să luăm niște aur, să facem pentru aur acum. Ce să mai facă? N-auci. Apropo, dacă voia să facă tarifele astea, că el zice, domnule, nu vor să ne cumpere mașinile ăștia din Europa. Nu vor europenii să ne cumpere mașinile, nu vor să ne cumpere produsele. Uite. Zic, păi ce să cumpărăm, mă? Când produsele voastre sunt net inferioare. Ce să cumpărăm? Euri? Nu? Dacă e să ne referim la mâncare, să cumpărăm pui cu hormoni, să cumpărăm, nu știu, ce mai pui tu, zahăr în pâine, că cine a fost în Statele Unite știe. Adică, ce să cumpărăm de la voi? Că e net diferit. Mașinile care sunt enorme, deoarece probabil au probleme în altă parte, dacă mă înțelegi, mașinile americanilor sunt enorme. Unde să încapă? Uite, du o mașină aici în Olanda, să vezi unde încape.
Unde încape o mașină de aia de 15 pe 15 pe 10? Unde pe o străduță de asta mică? Du-o în Italia. Unde încape în Italia mașina aia? Zboară? Îi pune parașută? O ia cu drona? De unde? Înțelegeți? Ei, înainte să facă toate astea, trebuiau să fie mai competitivi, să schimbe, să adauge chestii. De-aia, uite, de-aia în AI-ul ăsta, uite, de ce nu e unul slab în AI-ul ăsta? V-ați întrebat, uite, de ce a făcut AI-ul această chestie? Vă întrebați de ce nu e slab omul ăsta. Păi de ce arată așa? De ce arată așa? Păi zi de ce arată așa? Păi n-au niciun fel de reglementare la nivel, sau o reglementări au, dar sunt foarte slabe la nivel de mâncare. Adică acolo cine a fost în SUA știe. Adică eu am fost mai multe, știe ce e acolo, la nivel de mâncare, la nivel de orice. Acum el zice, o scad prețul la ouă. Bine mă, scazi prețul la ouă. De la 3-5 dolari duci la $1. Dar dacă cetățeanul are $0, nu? Atunci de unde mai cumpără ouă respectiv? Cu ce? Deci clar că a fost un bluff. În mintea mea niciodată n-am crezut că nu e bluff ce face ăsta, Donald Trump. Cât putea să meargă, asta era o altă idee până face shift-ul, adică până face U-turn-ul și cum îl face. Aia era o întrebare. Bă, cum face U-turn-ul? A mers bine până acum, a dus bluff-ul, l-a dus bine, a și pompat, i-a ținut pe ăștia în șah, stânga, dreapta, au venit unii la el să negocieze, câteva au dat rezultat, dar n-a dat rezultat ce a vrut de fapt și n-a putut să o țină. N-a putut. Era prea fierbinte. Dacă mai ținea câteva zile, probabil era de neîntors, dacă mă înțelegi. Domino, odată ce îi dai drumul, bum, odată ce bonzurile, piața de bonzuri pica, era caput, ok? N-avea cum să o ducă mai mult de câteva zile. Bitcoin 82.400. Deci, da, ați înțeles faptul că n-avea cum, plus că el este businessman, n-avea cum să gândească așa niciodată, la nivelul ăla să chiar creadă. Să chiar creadă asta, adică să chiar creadă că, bă, domnule, da, americanii desigur, pe o parte dintre ei au zis, da, ne scapă de taxe domnul Donald Trump. Da, vă scapă, dar vă ia pe altă parte. Vă ia pe altă parte, pentru că și așa, vezi, nici măcar nu știu istoria, mă. Bă, americanii nici măcar nu știu istoria lor. Nu mai zic de istoria celor, că dacă îi întrebe, America first, ok, da, zi-mi și mie niște țări Uniunea Europeană. Franța. Nu, de fapt zic Paris, nici măcar, cred că Paris e. Bun, deci despre ce vorbim, domnilor, aici? Bun, e bine că a foldat. Dacă nu folda, putea să ne ducă într-o zonă destul de complicată, în care nu știm cum s-ar fi soluționat. Ar fi venit Jerome Powell să-l salveze? Posibil, că n-ar fi avut ce să facă. Totuși, gaura rămânea o perioadă mai lungă, știi? Adică nu era ca în COVID imediat, cum venea Jerome Powell, da drumul la printat și toate cele. Și cumva puteai să duci în alte zone mai nasoale, în care aveai inflația în urcare și șomajul în urcare. Și atunci ce făceai? Ce făceai atunci în momentul ăla? Bun. Ce euforică devine lumea atât de repede și ușor putem fi manipulați, răbdare. E posibil să ne întoarcem? Se poate, da, dai seama. De asta, și când piața pică și când piața urcă, trebuie să ai un plan. Dacă nu ai un plan în aceste piețe, o iei cu capul rău. Adică o iei cu capul rău. Trebuie să ai un plan, să fii calculat, să știi în ce investești. Când vezi corecții de genul ăsta, băi, trebuie să cumperi ceva dacă ai lichiditate. Că în ce am 70% lichiditate, să cumpăr, băi, dacă e la fel ca în COVID, bă, se poate duce mereu mai jos, că nu știe nimeni, absolut nimeni unde e subsolul. Cine zice sunt ăștia, guru de pe internet, că domnule știu eu exact unde e subsolul și cumpără acum și au dreptate toată la 15 ani. Sau ăia care zic vine cea mai nasoală criză economică din istorie, vindeți tot și nu știu ce, aur, bitcoin și nu știu ce. Și au dreptate, îți dai seama că ceasul, elvețian, care dacă se oprește, bine, ceasul elvețian nu se oprește, merge ca lumea, dar ca ceasul poate să aibă dreptate, nu? De 2 ori pe zi. Așa ei au dreptate, nu știu, o dată la 10 ani sau ceva. Și asta e, toți fearmongerii, unii mai mici, unii mai puțini, au ieșit acum în prim plan, deoarece, băi, e momentul lor. E momentul lor, felicitări mă, e momentul vostru, dați cât aveți, e ok, nu e niciun fel de problemă. Întrebarea e planul, execuția, poziționarea și liniștea. Asta e, adică cumva să duci lucrurile în picioare, să le duci în picioare. Cât de rele sunt, cât de bune sunt, trebuie să le duci mereu în picioare, trebuie să fii mereu echilibrat și asta dă roade pe termen lung. Okay? Bun. Făpul, dacă vedem 90k sau 70k prima dată. Știi că mulți ziceau 72k prima dată. Am și un pariu cu Ace. Eu am zis 92k. Vedem, se joacă în continuare. Nu înseamnă că dacă, uite, băi, hai să ne uităm aici. Ne uităm la această candelă pe Nasdaq aici.
Gigel revine, aveți răbdare. Ești inteligent rău, te-aș vota președinte. Oh, sunt oameni mult mai inteligenți decât mine, nu știu cine este asta, stai așa. Unde e? Senzor. Păi, sunt oameni mult mai inteligenți decât mine, care ar putea veni la cârma acestei țări, numită România. Mie îmi place ceea ce fac, sunt foarte, foarte pasionat și mereu mă documentez foarte, foarte bine despre chestii, dar la unele, desigur, pot să am și opinii greșite sau să zic greșit, se poate, mai ales că live-urile astea sunt live-uri. Dacă e live, nu citesc un prompter, nu mă uit, am totul aici în creier care la milimetru, știi cum e ăla când se face un iPhone la chinez și bam, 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 așa e și aici, fire, dă în creier fiecare neuron cu fiecare neuron. Deci sunt oameni probabil mult mai inteligenți decât mine, extra inteligenți, cu mult mai multă experiență să conducă România, nu neapărat eu, la modul ăsta. Dar încerc să fiu la cel mai înalt nivel de fiecare dată, mai ales când vin în fața voastră, deoarece am un respect deosebit pentru această comunitate. Bun, mai departe, nu merge mai sus, 85, 87 e trap, depinde ce face trap mai departe. Hai să ne mai uităm aici ce am mai zis. Hai să ne mai uităm aici ce am mai zis, ce am mai făcut și dacă am mai salvat eu niște chestii care s-au mai întâmplat astăzi. Știu că este și Champions League astăzi, deci nu știu, putem să stăm neapărat. Bun, deci fii atent aici. Ce a zis Besant, mă. Da, nu știu dacă putem să-l punem pe ăsta, că Fox News cumva dă strike-uri. Dar dacă ne uităm aici, China can raise their tariffs, but so what? Nu, deci Besant a zis China can raise their tariffs, but so what? Deci ce dacă China ridicăm și noi mai departe? Deci ăsta este... Nu știu cât mai ține, e posibil să dea afară Trump, având în vedere toată situația de pe acum. Bun, acest debate foarte bun aici, pe Zero Hedge, acum vreo 20 de ore, cu tarifele bune sau rele. Peter Schiff, chiar dacă nu-mi place mie, a fost un point aici în ce a zis, iar domnul ăsta Spencer Morrison, nu. Nu. Adică cei care cred că tarifele chiar pot avea un impact extrem de bun la modul cum le-a pus Trump în momentul de față, nu. Adică nu. Și, eu nu înțeleg pe ăștia. Înțeleg, zici unele chestii bune pe care le-a făcut Trump. Și le-a făcut pentru cripto, a făcut chestii bune, să zicem. Dar nu înseamnă că dacă a făcut chestii bune pentru cripto, eu trebuie să fiu de acord cu tot ce face Trump. Și să nu îi zic că este un idiot când cred că este un idiot. La fel o să zic despre orice. Aici ai făcut bine, aici ai făcut rău, nu-mi place, adică mi se pare o idioțenie. Acum, vedem dacă jocul lui este mai sus de atât sau nu. Noi l-am tot analizat aici. Clar că el nu e neapărat un idiot la nivelul ăla, dar la nivel de tarife, dacă oricum ai da, oricum ai gândi-o, n-ai cum să o scoți, adică n-ai cum. Și văd oameni pe internet când domnule îl pupă în cur pe Trump chiar dacă greșește. Nu așa. Nu așa. La fel și cu mine, la fel și cu alții. Greșești? Nu trebuie să pupi persoana respectivă în cur la infinit dacă tu crezi că persoana aia respectivă are, să zicem, o opinie greșită de data asta despre chestia respectivă. Call the bluff, adică dă-i date, uită-te la situație și observă-o și analizează o perioadă mai lungă ca să vezi dacă aceste tarife chiar au un impact pozitiv asupra economiei planetare sau chiar a Statelor Unite în general. Bun. Trump e șmecher, cel mai tare lider. Da, vedem în final. Acum știi că e și greu pentru el. Acum s-a și izolat puțin în sfera asta. Și n-avea cum să o ducă așa. Era el împotriva la toți. Era și gluma aia făcută. Aici o văzusem la CryptoAce. Ziceai că e rapidist. Adică ești nebun. Adică nu poți așa. Nu poți așa. Pur și simplu nu poți așa. Eu știu că nu e prost Trump. Am mai zis. O să-l iubim pe Trump. L-am iubit pe Trump. A venit. Piața a pumpat. Ok, o să-l urâm pe Trump, a venit, a nenorocit cu aceste tarife, bam, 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 și o să-l iubim din nou, sunt absolut convins că o să-l iubim din nou în câteva luni de acum încolo, deoarece asta este Trump. Îl iubești, îl urăști, îl iubești, îl urăști, e ca Rapid București, ca să o dăm așa, bun. Deci, ia, stai așa, văzusem ceva, cred că la CryptoAce văzusem aici, aia cu Rapidul, ia, unde e? E fix așa, fix așa conduce, uite aici. Deci, cum poți tu să conduci? Deci, Trump a pus, asta e desigur un pamflet. Aici. Deci, surse, Trump a impus taxe pentru că ar fi rapidiști să crede singur împotriva tuturor. Exact, n-ai cum să o duci, știi? N-ai cum să o duci. Acum, a văzut și el care sunt aliații lui și cu toate cele. Dar să că mulți insideri de-ai lui probabil au făcut foarte mulți bani pe mutările astea de aici. Asta cu, domne, eu sunt pro
Eu sunt pro Main Street. Ești, mă, că nu ești tu pro Main Street niciodată, adică nu ești, tu ești un businessman, tu ai făcut bani pe cârca lui mic întotdeauna și așa va fi întotdeauna. Toți guvernanții sunt la fel când ajung la putere. Stai tu liniștit că nu se gândește niciunul la binele tău al ăstuia mic, al gândacului. Nu se gândește la noi gândaci. Și înțelegi când sunt acolo. Se gândesc că știe Trump, ei zice, păi ce dacă crește prețul la nu știu ce, la iPhone, crește la 5.000. Ce mă impactează pe mine? Pot să iau și 15.000 de iPhone-uri dacă le vreau mâine, știi, adică. Bun. Bun, mai departe. Deci, așa face. Bă, când oamenii greșesc. Când oamenii fac bine. Nu trebuie să-i pupați în cur dacă cumva considerați că greșesc cu oamenii respectivi. Nu e niciun fel de problemă. Ok? Dar, Trump nu e genul care să plece capul și nu va pleca capul. Ori veni la negocieri, eu cred că fac un Bretton Woods, aveți răbdare. Probabil Trump vrea să facă un Bretton Woods, răbdare. Bun, mai departe. Laurențiu, eram ironic, că nimeni nu îți poate răspunde la întrebarea asta, trebuie să ai un plan bine. Vezi ce a zis nici mai devreme. Da, sunt unii care zic, uite, acum, desigur, Daniel mai scade. Daniel am ratat bottom acum, cel mai probabil. Astea nu sunt întrebări pe care trebuie să le ai, dacă ai un plan. Adică dacă ai un plan, de ții aia, trebuie cumva să le organizezi, să fii un pic mai organizat, să nu rămâi în chiloți în caz că se întâmplă ce s-a întâmplat acum. Am rămas în chiloți? Nu, m-am târât, n-a fost extra. Băi, aș vrea să am mult mai multă lichiditate cât am avut acum. Bă, dar n-am fost în chiloți. A fost bine, am fost jucător, am fost în picioare, nici măcar în genunchi. Ceea ce este bine. Acum, dacă piața va urca, voi retrage o parte din unele poziții pentru cumva a reduce riscul masiv pe care l-am băgat, să zicem, în piață. Ok? Aș retrage o parte. Dacă piața ar urca la un moment dat. Nu tot, o parte ca să ajung înapoi la poziția de cash, nu știu, 20%. Bun. Mai departe, m-am târât, n-am fost în chiloți. Exact, m-am târât, n-am fost în chiloți sau măcar ai fost în picioare. Băi, e important că n-ați fost lichidați poate mulți dintre voi și asta e foarte important, deoarece de la fonduri de investiții, de la balene, de la oameni care sunt și tranzacții, bă, mulți nu mai au capital după ce a făcut Trump acum, deoarece s-a dus capitalul, papa, la revedere, sus, jos, mutările astea te-a nenorocit, mai ales cei care fac leverage, cei care împrumută și toate astea. Acolo s-a dus. Voi, dacă ați luat anumite poziții, mai ales bune, în chestiile pe care le înțelegeți pe termen lung, trebuie să fiți fericiți pentru ele. Okay? Doar ce nu știi când mai vin oportunitățile alea. De obicei nu vin atât de dese, dar na. Bun. La cât versul în următorul bull market? Stai și să vedem bottom în primă față, ne uităm imediat pe ele. Urmează un bull run, eu investesc lunar o sumă fixă pe S&P 500 și aștept cu nerăbdare ziua de 14 să pot prinde prețul ăsta. Uite, vezi? Cine are un plan, investește cu cap, cu creier, nu se panichează nici pe momentele astea. Chiar sunt perioade foarte, foarte bune de adăugare. Am fost în chiloți, dar au rămas albi. Bună. Important e să avem cât mai multă apă. Măcar asta e gratis, câteodată. Nu e mereu gratis. Că avea și aia Georgescu apă. Ce era, mă, că am uitat. Știți-mi voi pe chat. Bun. A adus acum despre Georgescu, apropo, Traian Băsescu face un joc interesant la nivel de politică, dar mă înjură lumea că vorbim despre politică. V-am zis că cel mai probabil Ponta va fi cel care va veni din spate și vine din spate. Vedem, sunt câteva teorii pe care le am acum. Teoria 1 pe care o am în legătură cu alegerile, fie vom vedea un scor șoc de la Simion, gen 38-40%, și cel din turul 2 va intra în turul 2 cu 15-16%, fie vom vedea extrema aia, fie vom vedea extrema cealaltă când Simion nu va intra în turul 2 deloc. Și atunci vom avea o surpriză și vom vedea Ponta cu Nicușor Dan în turul 2. Rămâne de văzut. Poate să fie și Simion cu Nicușor, rămâne de văzut, dar se joacă la nivelul ăsta. N-am că Băsescu a întors-o, domnule. De ce l-au scos pe Georgescu? Că n-au avut, că n-au făcut, că n-a adres, că nu știu ce. Păi știe, mă, cine este Georgescu Băsescu, că se înțeleg foarte bine amândoi, având în vedere că sunt din aceeași fâșie. Eu nu vreau să zic mai multe, dar... Bun. Bun. Apără hrană, nanocipuri. Apără hrană, energie. Ok. Bun. Ți-a ieșit predicția că până pe 10-12 aprilie piața scade, după care o să vedem reversal. Da, sunt
sunt anumite probabilități. Aprilie trebuia să fie o lună bună și poate să fie în continuare. Depinde foarte mult acum dacă Trump mâine dimineață se trezește și zice: bă, de ce am mai luat eu, mă, aceste tarife? Hopa, nu le mai luăm. Apropo de dobânzi, am mai zis, le va tăia. E indiferent ce se va întâmpla. Că le taie anul ăsta, Gerome, că nu le taie, le va tăia anul viitor. Vine Luțu anul viitor. Vine Luțu. Dacă mai zici o dată că Nicușor e la cel mai cult dintre candidați, eu vând tot, zice Alin. Băi, e destul de cult, da? Și Ponta e... și Ponta e destul de ok și Simion e destul de ok. M-am uitat la anumite podcasturi că v-am zis, chiar puteam să aduc anumiți politicieni aici pe aceste live-uri, dar consider că nu, cel puțin nu acum, nu momentan. Nu cred că se va întâmpla. O ținem aici pe ce știm noi mai bine, dar și discutăm despre una alta și ce văd eu, având în vedere că nu sunt plătit de nimeni și pot să văd lucrurile cu o idee mai clară, poate decât mulți. Bun. Băi, Nicușor e profesor de matematică, mă, nu a fost la fel ca domnul Sima, profesor de matematică, care nu ezită o secundă să mă înțepe pe Twitter. Dar îmi place, e ok. Bă, dar o secundă nu ezită Cristian să mă înțepe. Bun. Dar îmi place, ok. În rest, e băiat de Caterinca. Cine? Imediat mergem și la piețe și discutăm. Bun, la cât începe? La 9 sau cred că începe acum Barcelona, este? Plecați voi ce la Barcelona. Bun, șoșeacă să o duci, te rog, în call the police, apă, cripto și datorii. Când mai ai profit pe Nvidia, o să iau în continuare, dacă ia să ne uităm aici, o să iau în continuare profit pe Nvidia. Am mai și cumpărat o acțiune, nu știu, o să vă arăt. Dar pe urmă zice lumea iar că, domnule, mai bine nu mai arăți, dar o să o arăt. La Nvidia, dacă se duce peste 120-125, nivelul ăsta de 130, o să mai au ceva profit. Nvidia, o poziție extrem de bună în continuare, luată de aici, din zonele astea, pe Nvidia. Deci, o poziție bună în continuare la asta, cum am și la Solana în continuare o poziție bună. Poate dacă mă uit în trecut, acum îți dai seama, uitând în trecut, ziceai, bă, trebuia să mai vinzi aici, dobitocule, niște Solana. Da, e ok, am puțin răbdare aici la Solana, n-a atins nivelul ăsta undeva de 90, dar am o poziție bună de aici, de asta și pot să o țin momentan. La fel și la ETH n-am avut panică, de fapt era 1500 nivelul de preț mediu pe acest BER 2022, nu le pun palea pentru că pentru voi nu e relevant. Că nu le pun buy-urile astea de aici, nu e relevant pentru voi că nu erați acolo. Dar având în vedere că am prețul mediu pe acest BER 2022-2025, să numim BER, 2024, pot zice că a fost până în 2024 BER, am mai adăugat aici, acum am multe ETH și îți dai seama, odată ce am mai adăugat astea două zone la ETH și 1700 și 1520 în momentul de față. Acum, dacă ăsta vine aici, în zonele astea, posibil să mai reduc un pic din riscul pe care mi l-am asumat în regiunile astea de aici pentru ETH și rămâne de văzut. Nu trebuie neapărat, am și capital de infuzie pe lângă dacă e nevoie, de exemplu dacă ăsta se duce la 1000 și acum mai am 10% lichiditate, pot să mai fac infuzie de capital nou. N-am mai băgat capital nou în piață de ceva timp, deoarece am jucat cu ce am avut, adică cu procentajele pe care le-am avut. Dar în caz de un dezastru, un Black Swan și ăsta corectează sub regiunea asta de aici de 900, o să aduc capital nou. Da, n-aș vrea neapărat să aduc capital nou momentan. În piață pot să joc în continuare cu ăsta aici, ceea ce mi-e ok. Pot să aduc capital nou și aduc ceva în bursa americană, o să aduc ceva capital nou aici, am câteva chestii și vine și video ăla, sper să vină mâine. Sper ca video respectiv pe acțiuni să vină mâine, deoarece pare o perioadă destul de bună de a băga niște acțiuni. Până și Baba urcă aici, o vedem pe Baba urcă un pic undeva la 4,78, având în vedere totuși că războiul economic e în continuare în prim plan aici. Bun. De ce nu a crescut acțiunile chinezești? Pentru că încă au tarifele de 100 a pus, mai rău, 100 și ceva la 100, ne uităm imediat. Imediat ne uităm 100 și ceva la 100 cât a pus. 2 secunde să văd ce se mai întâmplă aici, dacă se mai întâmplă ceva. Da, we are going to 0. We are going to 0 minus 1. Ia stai așa. Bun.
deci în continuare ține tarifele respective, ok? În continuare ține tarifele respective. Bun, când nu sunt eu pe online, vă invit să dați follow la această pagină, Crypto aici, în care vor fi întotdeauna știri postate, ok? Aici, în timp real, mai ales când nu sunt eu activ. Aici veți vedea foarte, foarte multe, ok? Foarte, foarte multe știri. Dați follow la această pagină Crypto aici. Intrați și pe danielniță.ro, putem să dăm foarte mult verde. Multe update-uri or să vină aici în dashboard, multe. O să avem și secțiunea de portofoliu, o să avem și secțiunea de balene, gen Warren Buffett și toți cei ce dețin aici în portofoliu. O să fie destul de mișto. Probabil o să mai dureze, nu știu, vreo săptămână, două, rămâne de văzut, dar update vine din nou aici în secțiunea de dashboard, pe care o puteți accesa dacă o faceți cont pe danielniță.ro. Aveți desigur overview. O să vină și partea de raportări financiare aici, tot în secțiunea de stonks. Deci în secțiunea de stonks o să avem și raportări financiare sau în secțiunea de calendar, rămâne de văzut un dobag, în care o să ai și calendarul financiar, ai calendarul pe economie, e posibil să o punem în calendar. În secțiunea de calendar o să fie și calendarul economic și calendarul financiar, având în vedere că cumva se pupă, și o să vezi și raportările financiare aici, care apropo vin spre final de lună. O să ai overview pe cripto pe care îl vezi aici, da? Vezi ce se întâmplă pe ultimele 24 de ore cu aceste planete verzi. Farcoin aici în continuare crește, nu ne revenim până când ăsta nu încetează. Fetch urcă, Ondo urcă, Tau urcă, toată piața, Arbitrum urcă aici, Pendel, o să ne uităm și la ele. Hype, eram aproape de o poziție aici, lichiditatea a scăzut, dar sub 10 ar fi băgat. La Link n-am băgat ceva lichiditate și aș fi vrut ceva, dar poate mai dă Trump niște oportunități. Apropo de Trump urcă și el un pic aici, TIA un pic mai slăbuță, un 2.55 aici, sub 2 aș mai fi vrut ceva. Arbitrum ăsta era aproape de regiunea de sub 25 de cenți pentru o nouă adăugare. Tau aici un pic pe verde, Sui destul de bine pe verde aici, înapoi peste 2.24 se ține excelent Sui. Am încă în continuare, apropo de poziții bune pe care le am la nivel de prețuri medii, Sui stă excelent, chiar dacă am vândut vreo 30% din el, stă excelent la nivel de prețuri medii. Bun, dacă ne uităm aici în top 200 avem Guess, urcă partea chinezească, interesant, Guess de la Neo, Neo aici urcă și el probabil destul de bine, până și Gold-ul. Cea mai mare surpriză ar fi ca asta să fie bottom-ul pe Gold și să nu atingă prețul domnului Sima. Îți dai seama ce meme-uri ar fi. Ar fi niște meme-uri frumoase. Acum îți dai seama că probabilitatea e încă în favoarea lui masivă aici să atingă nivelul ăsta. Pe pariul ăla nepus. Aici, nivelul de 10, care undeva nivelul ăsta de aici. Dar cum ar fi? Cum ar fi să fie ăsta reversal de aici pentru Gold, având în vedere câte miștouri se fac în momentul de față. Bun. Beraci, uite, dacă vreți să-l invit pe domnul Sima pentru duminică, o să-i fac o invitație. Dacă vreți să vorbim și despre inflație, apropo vorbim și despre inflație, acum vorbim și despre șomaj, vorbim și despre tarife, vorbim și despre Trump și toate astea, să-i fac o invitație pentru duminică, să văd dacă are disponibilitate să vină pe live-ul de duminică. Dacă v-ar plăcea, cred că v-ar plăcea un debate. Debate-urile sunt mișto, adică mie îmi plac debate-urile, mai ales cu oameni care au experiențe foarte, foarte multe în piețe, dar asta nu înseamnă că tot ce zic este adevărat, dar asta îmi place. Îmi plac debate-urile deoarece putem, mai ales pe live-uri. Ar fi frumoase. Bun. Stima tot bate apropo cu Igol sub 10. Da. Păi e pe aceeași linie cu Peter Schiff câteodată. Au și aceeași număr de ani, desigur. Dar asta e și plăcerea. Trebuie să ai și pe cineva acolo. Că de asta m-am întâlnit cu el și de asta am făcut și chestia Twitter și toate cele, pentru ca să fie și el acolo, să fie cumva o idee diferită poate de ce vedeți de la mine sau de la alții care poate noi trăim într-o bulă. Este excelent, adică e excelent să fie și cineva cu poate la un moment dat păreri diferite, că ne mai aliniem în diferite zone, dar asta e destul de clar. Dar mi se pare excelent. Bun, deci ar trebui să fie mai mulți în Twitter. Ca să ai conversații mișto, conversații tari, conversații care ar vrea să le urmărești. Adică asta e foarte tare. Asta se întâmplă pe extern, nu se întâmplă în România, de exemplu. Foarte puțin se întâmplă în România. Uite, și cu spread ar fi bine acum, deoarece și el e destul de bun pe zona de macro.
Bun. Ar fi nemaipomenit să poți să-l aduci pe live. O să-i fac o invitație să văd dacă vrea să vină. Daniel, îți recomand să-ți diversifici contentul. Nu mă înțelege greșit, deja faci o treabă excelentă, însă ți-ai face o mai mare vizibilitate. Păi, nu ți se pare că e diversificat? Ce ar trebui acum să fac? Să încep să, nu știu. Ce aș putea să fac aici? Content pe hai să mâncăm ceva pe live sau content de vlogging? Vreți să fac vlogging din Statele Unite? Mănânc aici, vă arăt cât de mare e burgerul din Statele Unite dacă vreți, vă arăt câte euri are, vă arăt pâinea care are zahăr în ea, vă arăt cum arată o sticlă de Coca-Cola, adică dacă vreți și vă place asta, facem și asta, dar nu știu dacă am timp de așa ceva, având în vedere că îmi ocupă cam tot timpul ce se întâmplă aici nebunia asta, nu cred. Bun, să vinzi mașini, da, asta ar mai fi, să vând mașini acum, bun. Să cânti, asta e, aia, dacă cânt acum pleacă jumătate de persoane de pe live. Bun. Sima a spus acum câteva luni că BTC va ajunge din nou la 50k. Da. Nu știu când a zis, dar a zis înainte ca Bitcoin să ducă la 100.000. Bun, înainte când Bitcoin să ducă la 100.000, țineți cont, mai zis chestii, nu vreau acum să zic, dar na. E important oamenii să și recunoască când greșesc. El a zice că nu te ține adevărul absolut, și absolut normal. Bun. De asta aș vrea un debate cu el, un debate gen nu la modul să ne bălăcărim unul la altul, ci să avem niște idei clare, să facem debate ca lumea, știi? Adică asta lipsește pe România, lipsesc debate-urile sunt foarte excelente pentru creșterea și individuală, și a comunităților în general. Bun, mai ales pe finance, pe financiar. A zis de Tesla că se duce la 120. Da, s-a dus la 400. Știu, adică na. Sunt câteva chestii, nu știu. Sunt câteva chestii, nimeni poate să aibă dreptate mereu, asta e destul de clar. Important e dacă îți pui și banii pe chestia aia și m-aș pune. Cu Ghifoi un live. L-am invitat o dată, dar nu era în București. Dacă mai trec în București, poate băgăm. Facă un back-to-back cu Ace. Ace o să aibă mâine live la inflație. Să-l urmăriți. Oare vin ceva, dacă urcarea continuă, cel mai probabil, da, hai să ne întoarcem aici. Deci pe 24 de ore că începe și meciul și pe urmă pleacă lumea, sunt absolut convins. Bun, Guess 27,76, accelerarul 8% aici, 0, undeva la 12,45, iOS undeva la 16, WIF crește, BIM aici nici măcar n-a testat sub minimul precedent 0,06, pare că încearcă un bottom din răsputere aici. Ne uităm și la ratele dobânzi și la inflație pentru mâine. E posibil mâine la inflație să avem un live în Patreon, cel mai probabil. Mâine o să avem și Mega Market Update în Patreon în care o să facem analize la cere. Aveți link-ul în descriere. Posibil mâine la inflație să avem live acolo, iar ei să facă pe YouTube. Bun. iOS aici și desigur graficele respective despre probabilitatea de sus-jos vor fi postate și ele mâine. UI 1491, Aero 1788, Vera 1641, aici suntem în top 200, by the way. Axelarul aici, ăsta tot urmăresc, mai ales dacă îl văd în 25 recenți, ar fi destul de bine. Layer undeva la 12.28, Anecăru undeva la 9.51, Vana aici, Vana undeva la 5.3, destul de jos Vana în momentul de față, un proiect destul de bun, dacă crezi că AI se va întoarce, Vana ar putea fi ceva interesant aici. Vreau să văd dacă mai vin ceva știri între timp, vorbim. Trump, în conversation at the White House, bun. Bun, vorbește Trump, vorbește sau, Trump. Live, e live Trump? Imediat. You say let's Trump tariffs, ok. Mergem pe Bloomberg, sigur ăștia ar da, dacă e. Bloomberg, live. Imediat, vreau să văd dacă vorbește Trump ceva, dacă... Night. China, though, raising tariffs, duties on that nation to 125%. So that came along with that headline. I'm looking at the Bloomberg Mag 7. They're up about 10% as a group overall. I mean, as Tim said, it is a broad-based rally underway. We're going to continue on the markets for you as we count down to the close on this Wednesday. Also continue to look at that relationship between U.S. and China. So a lot to come in the next 2 hours. Yeah, we're all in on markets. Gina Martin Adams is going to be back with us from Bloomberg Intelligence. And Carol, we're also going to get a view from China, from inside China. Mm-hmm. We've got Shahzad Qazi, China Beige Book International's COO and Managing Director.
they've got the data. All right, looking forward to all of that, folks. Do not go anywhere. Right now, let's get an update on the trade. Let's toss things over to Charlie Pellett. Thank you very much indeed. Recapping, resetting here. Truly a historic day for U.S. markets. Stocks are surging. Goldman Sachs rescinding its recession call after President Trump's tariff pause. All this happening this afternoon. The president announcing a 90-day pause on higher reciprocal tariffs that hit dozens of trade partners after midnight while raising duties on China to 125%. Big numbers to the upside. S&P surging 364 points for the S&P right now. Ok, cred că sonorul a fost mai încet până acum, este? L-am dat un pic mai tare, nu știu, de obicei, nu știu ce s-a întâmplat aici, dar era undeva la 70% sonorul, ceea ce ciudățel. Bun, lăsăm Bloomberg-ul la o parte, pare că nu vorbește Trump aici. Ne întoarcem pe danieliță.ro să ne uităm ce se mai întâmplă în cripto, dar și pe bursa americană, pentru că avem tot într-un singur view, ceea ce este perfect. Bun, avem Microsoft aici, undeva la 8.31, cumva am făcut o rocadă. Am făcut rocada romană, dacă ne uităm aici, de la super roșu, a fost mai încet, ok, da, am înțeles, acum se aude mai bine, excelent, da, nu cred că a fost chiar atât de rău totuși, nu, că altfel ați fi zis dacă era foarte, foarte încet, dar da, a fost ceva problemă la sonor, bun, a fost ok, ceea ce e bine atunci. De-abia am intrat pe bune asta cu 90 de zile, da, e pe bune. Microsoft 8,35, Nvidia plus 14, Google 7, Meta 11% astăzi. Mai am de vândut și din Meta, din pozițiile de jos luate. Apple 7,97, Amazon 9,26, Tesla plus 18, Walmart aici pe urcare și undeva la 8,95, Berkshire lui Buffett urcă aici foarte, foarte puternic, JP Morgan 7,59, Apple desigur a urcat bine deoarece acum pot în continuare să facă la chinezi. De fapt, să știi că Apple, având în vedere că ține tarifele aia, nu știu de ce urcă aici neapărat, deoarece cu China în continuare e o problemă aici, dar măcar nu e cu celelalte țări, ceea ce este bine. ExxonMobil, Chevron, undeva la energie, urcă și ea aici, nu știu, la Basic Materials, destul de bune urcările, putem să vedem aici la Lindell, PLC. Urcă destul de bine. Ce mai e? Pe roșu avem doar foarte puțin aici. Avem CME grupul aici pe roșu și mai avem foarte, foarte puțin aici la CBOE aici pe Financial Dat pe roșu. În rest verde primăvară. Mai avem pe Healthcare aici un pic roșu la Johnson & Johnson. La Johnson & Johnson un pic. Deci bine overall, foarte, foarte bine. Putem să vedem schimbările pe 24 de ore. United Airlines e cam primul aici care rupe. Microchip Technology, Delta, Tesla, 18% pentru Tesla aici, semiconductorii rup. Putem să vedem și pe ei, desigur, în frunte cu Nvidia, care a pus 15-22 aici pe urcare. Demență pe bursă. Mâine, desigur, un moment important, avem inflația. Inflația care, da, probabil o să miște în continuare aici lucrurile. Core-ul așteptat la 3% aici, Core CPI, care desigur o să fie mult mai important decât CPI-ul simplu, iar CPI-ul simplu la 2,6. Ce cred că vedem 2,6-2,7 și o să fie ok, cel puțin la nivel de inflație, n-ai cum momentan să ai mari surprize. Surprizele pot veni dacă aceste tarife cumva continuă mai departe și cumva Trump nu se răzgândește pe alea 90 de zile, vom vedea. Dar momentan ce a făcut? Că păi, trebuiau să intre în vigoare astăzi, nu? Alea 10% la care s-a răzgândit? Alea 10% rămân? Alea auto rămân? Nu știe nimeni acum, e pur și simplu, nu știm ce rămâne, ce nu rămâne. Este? Rămân alea auto, rămâne pentru Canada, Mexic, în general, rămân alea 10% base, nu rămân. Care e adevărul în momentul de față? Deoarece alea reciproce între ghilimele, că le-a făcut din pix, trebuia să intre în vigoare astăzi, nu? La ora 12. Nu știm, acum chiar nu știm. Chiar nu știm. Ia, mai zice ceva Trump aici? Trump, bun, nu zice. Nu mai zice nimic momentan. Mă uitam să văd dacă și cu parcă mai sunt niște... Bun. Vorbește Trump? Da? Vorbește Trump? Yeah. That's not right. And now I've reversed it. It's for a short period of time, but we made $2 billion. We're making now $2 billion a day. And
Somebody had to do it. Roger actually said it. Charles Schwab was here a little while ago, one of the great financial people, and he said he's been waiting for 40 years for somebody to do what I did over the last month. And if you didn't do it, you wouldn't have a country. It wouldn't be sustainable. So I'm honored to have done it. And, look, nothing's over yet, but we have a tremendous amount of spirit from other countries, including China. China wants to make a deal. They just don't know how quite to go about it. It's one of those things they don't know how quite. They're proud people. And President Xi's a proud man. I know him very well. And they don't know quite how to go about it, but they'll figure it out. They're in the process of figuring it out, but they want to make a deal. And we have many other countries, as you know, many more than 75, and they all want to come. And they want to come here, or they'll go to Commerce, or they'll go to Treasury. We have our great senators Bretton here, Woods incoming. Vă zic. They'll call John. They'll do somebody. They'll go through somebody. But they're Bretton all calling, Woods how do we do this? 2.0. They all want to make a deal. Somebody had to do what we did, and I did a 90-day pause for the people that didn't retaliate, because I told them if you retaliate, we're going to double it, and that's what I did with China, because they did retaliate. So we'll see how it all works out. I think it's going to work out amazing. I think that our country is going to be at the end of a year or shorter, but I think we're going to have something that nobody would have dreamt possible. A man like Roger Penske, I don't want to get him in trouble with China, so I won't, but he would know that someday you have to cut the bow and you have to do what you have to do, right, Roger? And that's what I did, and I'm very happy to have done it. Mr. President, was there anyone... the Prime Minister of Greece just told Breitbart's Matt Boyle that he thinks absolutely the European Union and the United States could work out a trade deal that's win-win and, quote, mutually beneficial to both sides. What do you think about the Prime Minister's comments, and do you think a deal could be struck with the European Union? First of all, I know him. He's a good man, and I appreciate his comments. Yeah, a deal can be made with every one of them. A deal's going to be made with China. A deal's going to be made with every one of them. And there'll be fair deals. I just want fair. They will be fair deals for everybody. But they weren't fair to the United States. They were sucking us dry, and you can't do that. We have $36 trillion of debt for a reason. We don't have it there for fun. They have it for a reason. And people took advantage of our country, and they ripped us off for decades. I've been thinking about this for decades. If you ever saw me on television, I was young like these guys. And it was the good old days, I'll tell you, Roger. But I was like these guys, young, and I was talking about it. Nothing changed, and nothing was done about it. Then I did it. In my first term, I did it, and did it well. We took in hundreds of billions of dollars from China and others, and I started the process. But then we had to fix up from the COVID mess caused by China. We had to fix up from that, and we did a good job of doing it. And when we handed back the reins after a rigged election, and when we handed back the reins, the stock market was higher than it was before COVID coming in. So, we did a great job, but we didn't have time to do the big thing, which we're doing now. And it's, it's like a patient is sick, you have to do surgery. Patient is very, very sick. And Joe Biden handed us over a country that was in very serious trouble, economically and in every other way. They let China run away with things. They let other countries run away with things. And maybe worst of all, in a certain way, is what they did at the border. We had people pouring into our country by the millions. Many of them were murderers and drug lords and thieves and people from prisons from all over the world. And there were people from mental institutions, insane asylums. They were taking their mentally insane, and they were dumping them into our country. And I'll tell you, Tom Homan and Kristi Noem are doing a fantastic job in removing them. And now the courts, the Supreme Court just gave us numerous good rulings where we have to be able to get them out. You had other judges trying to take over the system. And think of it, they take over. They want these people coming back. Tren de Aragua from Venezuela, the Venezuela jails that cut off the fingers of a man in Colorado. They cut off his fingers because he called the police looking for help. They said, "Did you call the police?" He said, "Yes, I did." "Put your hand down," and they cut off the fingers. This is what they want to bring these people back now. And I want to thank the president of El Salvador for the job he's done, because that is
That's the way it has to be done. And it's too bad. Yeah, please. Chuck Schumer and Nancy Pelosi, they've been talking about tariffs for decades. How come when these Democrat elites want tariffs, everything's hunky-dory, but when President Trump wants tariffs, all hell breaks loose? Do you see this double standard? I love this guy. Whoever the hell that is. Logical, pup în cur. No, Chuck Schumer, Nancy Pelosi, everybody knew you had to do it, but they never had the guts to do it. It does take guts. It even takes guts for our country to go through it. That's why I say be cool. They were saying about, see, just be cool. It's going to work out. It's going to work out, and it's working out. I can tell you, working out maybe faster than I thought. But I said it's going to take a little conditioning. It's a transition to. It's really, I think it's a transition to greatness. It's going to be greatness. Our country is going to be. There'll be nothing like it, and people investing in our country, they're going to do better than they've ever done before. We have more car manufacturers, Roger, coming into our country now. Speaking of cars. We've never seen anything like it. And they're coming in because of the election, but they're coming in because of the tariffs, because they don't want to pay 25 or 50 or whatever it may be. They don't want to pay that. They can't pay that. We had 3 cancellations in Mexico, building a plant. They're all coming into the United States. Canada, they're coming in. From China, they're coming in from everywhere. And that's just cars. We have chip makers coming. We're the biggest chip maker in the world from Taiwan, coming in, spending $3 billion to build plants, and mostly a big plant. This is a hell of a plant when you spend the kind of money that they're going to go $200 to $300 billion, not million. You know, you'd say million would be the right number. It's not $200 to $300 billion. Think of that, $300 billion. If you look at Apple is going to spend $500 billion building a plant. They wouldn't be doing that if I didn't do this. They'd just keep building them in China. And that's unsustainable. It's not a pleasant thing to do, but I appreciate the question. And, you know, interestingly, Chuck Schumer and Nancy Pelosi, Crazy Nancy, they've wanted to do this for years, but they never had a president that had the guts to do it, because it does take guts, believe me. Was it the bond markets that persuaded you to reverse course? I was watching the bond market. The bond market is very tricky. I was watching it, but if you look at it now, it's Fix aia a fost. It's beautiful. The bond market right now is Piața de obligațiuni, exact, da. V-am I zis. saw last night where people were getting a little queasy. I think everything had. Well, the big move wasn't what I did today. The big move was what I did on Liberation Day. We had Liberation Day in America. We're liberated from Liberation Day, ești nebun. all the horrible trade deals that were made. And I was helped by people just like this, senator, congressman, and friends, right? And we had great help in the Senate. Well, Republican senators have been amazing. They stood tall. And likewise in the House. And John Thune has done an amazing job. Barrasso has done an amazing job. I can't think of a senator, really. We had tremendous support. We got a bill passed the other day with almost unanimous support in the Senate, and I think we're going to get that in the House too. And I have to tell you that Mike Johnson is a great speaker. He's done a fantastic job. We had a majority of 1, now we have a majority of 7. And you don't realize how big 7 is until you have a majority of 1. 7 sounds like so much, but we're doing well. But Mike Johnson and John Thune have done a really great job. Mr. President, was there anyone who influenced your decision? Did you speak with anyone, Jamie Dimon? Did you speak with anyone? Well, I watched Jamie Dimon on Maria Bartiromo's show this morning, and he was very good. He said that, actually made the statement to effect that something had to be done with the tariffs and trade. He said that. He said, look, at some point, but he said something has to be done with tariffs and trade. He understood it. He's very smart, very genius financially. He's done a fantastic job at the bank. And he knows that. Everybody knows that. Anybody that's even a little bit smart knows it. It wasn't sustainable what was happening. Somebody had to pull the trigger. I was willing to pull the trigger. Uite fețele la ea din spate. Just like Biden should have stopped the border long ago. I mean, allowed 21 million people plus into our country, many of whom should never have been allowed out of prisons and jails. They came out of prisons and jails from all over the world. And now we're getting them out, bringing them back to their countries.
but it's should have never been done. Yeah, go ahead, please. Sir, would you consider exempting some U.S. companies, maybe some larger companies who have been hit hard in the markets the last few days during this 90 days? As time goes by, we're going to take a look at it. There are some that have been hard. There are some that, by the nature of the company, get hit a little bit harder, and we'll take a look at that. Yeah. How do you determine that over the next 90 days? Just instinctively, more than anything else. I mean, you almost can't take a pencil to paper. It's really more of an instinct, I think, than anything else. Credibility like? Because you said that these tariffs would go into effect on Monday. You said no pause. And today there is a pause. So how can people believe your words today? Yeah, it's not a question of that. You have to have flexibility. I could say, here's a wall, and I'm going to go through that wall. I'm going to go through it no matter what. And keep going, and you can't go through the wall. Sometimes you have to be able to go under the wall, around the wall, or over the wall. These guys know that better than anybody, right? You got to go around them sometimes. You're not going to go through them. So I consider, you know, I think in financial markets, because they change. Look how much it changed today. We went from, you know, pretty moderate today, but over the last few days it looked pretty glum, to, I guess they say it was the biggest day in financial history. That's a pretty big change. And I think the word would be flexible. You have to be flexible. Like he's asking the question about some companies. Some companies, through no fault of their own, they happen to be in an industry that is more affected by these things than others. You have to be able to show a little flexibility. And I'm able to do that. I'm going to say hello to these champions because they are great champions. I got to say hello. All right, folks, you've been listening to President Trump there live outside the White House, following what's been a very interesting day and certainly a big market day as we've got quite a rally underway. The rally kicked off by comments that President Trump said around 1:30 p.m. Wall Street time, which had to do with basically saying that there's a 90-day pause on those countries that did not retaliate when it came to the tariffs that the U.S. imposed on them. The president saying he paused tariffs due to people jumping, quote, out of line. Here's what he said, quote, well, I thought that people were jumping a little bit out of line. This is what President Trump says when asked why he announced a 90-day tariff pause for most countries that have not retaliated against the U.S. Quote, they were getting... Ok, destul. Destul, ne întoarcem la pies. Deci, da, a vorbit Trump și a zis, domnule, dacă am un zid în față, ce fac? Că intru pe el, pot să mă răzgândesc dacă vreau. The art of the deal. Deci destul de clar că n-a putut să țină mai departe. A zis că va face deal și cu China. Va face cel mai probabil. Că stai seama, să pup acolo între ei, fac 150%, 500%, ok, hai, gata, nu mai faci. Facem deal și cu aia, facem deal și cu aia, facem deal și cu aia. Și o dă. Bă, dar ce e incredibil e că azi președintele Statelor Unite a zis bye. O să fie ok. Cumpărați. Ia stai să ne uităm aici să vedem ce. Deci, fii atent. Deci, înainte să anunțe că face pauză, omul ți-a zis, bai tată că fac pauză. Incredibil așa ceva. Dacă asta nu e manipulare de piață, atunci ce e? Uite, na. Trump, este un moment perfect să cumpăr buy. Na, this is a great time to buy. DJ Trump, Donald J. Trump, DJT. Na. Deci, cu câteva ore înainte, this is a great time to buy. Și apoi bursa americană a făcut plus 8% S&P-ul și 11% Nasdaq-ul. Ia-ți-o pe asta cu 3 ore înainte. Zi tu, președintele ăsta manipulează piețele financiare, mă. E incredibil așa ceva. Deci, așa ceva e greu de zis, având în vedere că a zis că nu se răzgândește doar cu câteva zile înainte. Deci câteva zile înainte, nu mă răzgândesc. Și nu știu, cred că am mai zis ceva la un moment dat. Nu mai țin minte, imediat ne uităm aici. Dacă e, știu că am mai zis ceva, nu mai țin minte exact ce. Dar a zis-o pe asta, domnule, că da. Buy. Deci știa, cu 3 ori înainte omul știa, a zis, bă, cumpărați, fraigilor. Așa, cumpără și tovarășii mei, nu e niciun fel de problemă. Da, hai, cumpărați și voi dacă vreți. Așa și ducem în sus piețe. Da, incredibil. Bun.
Mai departe. Deci mai departe aici. S&P-ul rămâne aici la un plus 8% aproape. Cred că dă un pic înapoi pe acest speech al lui Trump. Totuși, da, 8-6. Nu, e bine. E bine, e bine. I-a dat înapoi un pic. N-a dat deloc. N-a dat deloc. N-a dat deloc. Sunt mulți shorts prinși aici. De asta. Sunt mulți shorts prinși aici. Și n-a închis gap-ul final. Dacă te uiți, mai ai până aici, până în 5600. Dacă ne uităm, ia, daily-ul. Da, ai până în 5573. Dacă mergi pe time frame-urile mai mici, ai gap-ul ăsta care trebuie închis, 5581 aici. Hai că se gândește și la unele companii să cumva să le facă exempt de la aceste tarife, companii americane. Bun. Ce am cumpărat? SoFi. Am cumpărat SoFi aici în 97. Stai să mă uit să văd exact. Bun. Mă uit imediat. Vă reamintesc, tot ce cumpăr vând în timp real în Patreon găsiți. Ok? Bun, pentru cei care sunt în Discord, imediat mă uit aici să văd exact la ce nivel a fost. Bun. Bun. Da, 9,1 a fost. 9,1 pe SoFi. Binișor, dar nu vreau să vând. La fel ca la Tesla. Tesla am prins 150 și n-am vândut. SoFi cred pe termen lung, de asta dacă mai pică sub nivelul ăsta de 9,1 aici. 9,1. Adică ăsta a fost entry-ul. Pentru el, dacă pică sub regiunea asta și închis acest gap de aici lăsat, o să mai acumulezi ceva SoFi probabil în regiunile de jos. Da, îmi place. Cred că poate să meargă ulterior. Îmi aduce aminte foarte mult de Palantir. De asta, Palantir la fel, o poziție foarte bună în Palantir pe care am luat-o, similar, am așteptat o perioadă, amintește foarte mult de Palantir aici. Și de-am și poziționat în Palantir range-ul ăsta, tot pentru Palantir de aici. Mi daște foarte mult de Palantir, cam același lucru, cam destul de similar graficul, când ți l-a retestat și apoi a mers în zonele superioare, după ce corectează destul de mult, dacă ne uităm aici. Îmi plac zonele astea de grafice, de genul ăsta, desigur îmi place să aibă ceva în spate și SoFi este destul de bine în partea de finance și retail, pe partea asta nouă, ceea ce îmi place destul de bine. Bun, o să fac și video pe acțiuni și o să explic mai mult ce este SoFi și de ce aș vrea SoFi. Aici mai sunt câteva pe care le urmăresc, o să vi le zic în update-ul respectiv. Bun. Mai departe. Deci pe acțiuni ce urcări avem azi? MicroStrategy la cer, plus 26%, o dată cu Bitcoin aici, frumos, candele de reverse, adică ne-am întors pe unde eram în trecut, nimic. Tesla a pus un plus 20% aici pentru Tesla. Dacă ne uităm din zona asta de low, foarte, foarte bună urcarea pentru Tesla, totuși n-a atins măcar 180 era zona relevantă. Weekly în continuare pare o distribuție aici pentru ăsta, Coin în plus 20% aici și toate și-au revenit pe unde a fost, 112 și Nvidia, uite candela aici săptămânal, a șters tot ce s-a întâmplat săptămâna trecută. Asta e candela pe care am vrut să o văd, dacă țineți minte. Încă să nu ne hazardăm, ca hazard, cum zicea Gigi. Să nu ne hazardăm, dar țineți minte ce am zis. Am zis că vreau să văd candela asta, din nou foarte, foarte bullish aici, cu un week în regiunea asta și atunci putem zice că este bottom. Aș vrea un ETH peste 1700, dar și 1650 ar fi bun aici, de exemplu. La Bitcoin arată și mai bine dacă ne uităm. Dacă ne uităm la BTC 82.4. Arată și mai bine aici pentru bottom. Mai ales dacă ar închide peste 83.000 cu week-ul ăsta aici, cu toată lumea bearish în bottom încă o dată pentru BTC și apoi zona asta. Mențin targetul pentru BTC înainte de 72, mențin 92-ul. Vedem aici, dar bine și acest dublu subsol aici pe time frame-urile mici pentru BTC. E probabil în continuare să se testeze mai repede regiunea asta decât cele de jos, cel puțin în teoria mea aici de analiză pe care am făcut-o pentru BTC+. Plus, dacă s-a ținut atât de bine pe perioadele astea de incertitudine, acum extrem de bine, iar volumele sunt destul de bune aici pentru BTC, iar ai divergență din nou bullish aici la BTC, regiunea asta față de regiunea asta, ai divergență pe daily, foarte frumoasă divergența asta, în care RSI îți urcă, iar prețul scoboară, frumos, îmi place, iar candela asta e un engulfing bullish aici pentru ultimele 2 zile, frumos. Weekly-ul la BTC foarte bun ar fi peste un 83.000, nu mai zic peste un 86, ar fi excelent aici. Am înțeles că a dat Barcelona gol.
1-0 aici la Barcelona. Da, Barcelona bine. Aduce gol a dat Declan Rice ieri. Doamne ferește, se întâmplă niște chestii. 2 goluri din lovitură liberă. Vai de cap, cu Roberto Carlos în tribune. Dacă ai mai povenit așa ceva aici. E VAR, stai că e VAR ca la Trump. E ca la Trump, nu știe dacă e gol sau nu la Barcelona. Momentan. Ia, ce mai e pe aici pe știri? Bun, deci Bitcoin binișor. Ce ziceam? Ziceam că ne mai uităm, da. Ziceam că ne mai uităm la CME Watch Tool imediat. Ne uităm aici. Da, pare că l-au băgat, nu? Pare. Bun. Uite ce s-a întâmplat acum. A picat aici șansele pentru tăieri de dobânzi. Poate mai bine. Poate este mai bine că nu taie în mai, având în vedere că era poate un stres pentru piață. Avem pe 18 care sunt probabilitățile. Pe 18 probabilitatea e să taie în continuare aici. Și rămân la părerea că taie în mai, dar depinde foarte mult ce mai scoate din joben ăsta Trump până atunci. Aia e întrebarea. Dar ulterior trebuie să taie în iunie aici. Și asta o să o băgăm în dashboard, apropo, și asta va fi în dashboard cu dobânzile aici. Ca să le vedem, toate vor fi băgate. Bun. Goluri, nu gol. Da, Declan Rice, am zis două goluri a dat, da. 2 goluri a dat Declan Rice. Orezu a dat 2 goluri. Bun, ne întoarcem aici. 82.003 pentru BTC. Bine aici pe volume. Bine. Și ne uitam și la volumele de capitulare. Am zis că da, la ultimul live pe care l-am avut luni, am zis că da, îmi place. Da, îmi place și aici îmi plac volumele astea. Uite volume aici pentru BTC. Volume bune pe care nu le-ai mai văzut de multă vreme. Nici măcar aici, când a picat în 49.000, ai văzut așa volum pe BTC, pe Binance, dacă observi. Aici, ok? Volume destul de bune. Pe Coinbase, ia să ne uităm. Și Coinbase binișor, mai mult selling volume aici decât pe Binance, dar Binance pare că pe Binance a cumpărat destul de mult aici. Pe Coinbase un pic mai puțin pe nivelurile astea, nici la capitulări. Bitcoin a stat nemișcat, băi, incredibil, nemișcat aici. Poate cine știe, au fost insider, știau că ăsta se va răzgândi, habar n-am, nu știu, dar cumva Bitcoin trebuia să fie la 60.000, 65 în zona aia, 65.000 măcar, 68. Regiunea respectivă. Arată bine, dacă închiderea asta e peste 79.000, ulterior probabil 85, probabil 90 după. RSI arată și el excelent aici, la nivel de daily. Săptămâna e un pic problemă, deoarece asta trebuie să țină nivelurile astea. De aici trebuie să urce peste 49 ca să putem avea reversal. ETH nu mai zic, e în regiunea de bear aici, regiuni pe care nu le atinge de multe ori. De asta zic, oportunități, bam, la ETH. Ți-a atins doar de 2 ori în istorie, după cum observi aici. În 2018 și în 2022, regiunea asta de RSI pe weekly. Oportunități, ETH BTC nu mai zic. Uite unde e ETH BTC, dacă vreți să încarce TradingView, desigur așteptăm. Și ETH mort. Cum o să fie mort ETH? Nu e mort absolut deloc ETH. Aici va reveni la un moment dat, dar poate să dureze. Uite cum arată ETH BTC. ETH BTC la nivel de RSI n-a mai fost aici de la deschidere, aproape de deschidere, nici măcar în 2019 n-a fost aici, când a fost cel mai low posibil. Adică pune și ETH BTC aici, e într-o regiune foarte, foarte scăzută. N-am văzut altcoin, n-am văzut asta, e ok din punctul meu de vedere acum la nivel de risc. Și ETH și ETH BTC în momentul de față și multe la nivel de cripto. Sunt în zonele bune. Bun, mergem mai departe. BTC-ul se ține aici. Dominanța ce face pe toată această durată? Nu mare lucru. Dominanța în continuare se lasă greu aici până când nu vedem final de QT sau o tăiere sau ceva. Probabil nu va mișca prea mult sau măcar o încercare ETH să facă ceva, știi? Adică să vină pe upgrade-ul ăla sau ceva ca să putem vedea aici ceva relevant. UST.D, hai să ne uităm aici. UST.D, bine, din nou de aici a făcut dump
Din nou din range-ul ăsta, un nou week similar, un nou week aici similar cu august 2024. Similar ca în august 2024. Ca și experiențe și aceeași reacție, dacă o vedem aici imediat. La fel și aici, bullish sub 5.49 dacă ar închide săptămâna asta, sub regiunea asta de aici, extrem de bullish pentru piața de cripto. Binișor. Cine pune cea mai mare urcare? Guess-ul de la NIO ăsta mereu. În zonele astea de aici de urmărit, zona asta de un 1.8 până în 76 de cenți, regiuni bune de pump. Uite ce pump-uri îți dă ăsta de aici. Din regiunea asta ți-a dat un pump până în 29 aici, de exemplu. Regiuni decente. Urcă aici și Ondo, care în continuare stă binișor, în plus 23%. Regiunea asta poate era o regiune de acumulare, n-am atât de multă lichiditate. 59 de cenți aș fi vrut sau sub range-ul ăsta de aici, dar la macro în continuare decent ăsta. Sui în continuare binișor, aș fi vrut mai jos dacă e să-mi reau pozițiile, binișor. Nu știu dacă ăsta e reversal sau nu, dacă vor urca peste 2.35 săptămânal, vorbim atunci de urcare un pic mai mare. Până atunci vedem ce se întâmplă până la final de săptămână. Eten aici aș fi un pic mai jos, nu mi-am luat în continuare o poziție pe Eten aici, dacă se duce mai jos bine. Știți foarte bine că-s greedy de obicei, dar unele poziții intră, unele, să zicem, le mai ratez, nu e niciun fel de problemă, dar dețin în continuare asta. Fetch aici la 30 de cenți era foarte aproape. A fost 35 de cenți pentru o mutare. Pare și ăsta din 11 zonă de bată mai devreme sau mai târziu aici la Fetch. Injective și ăsta un pic mai bearish, dar într-o regiune de suport la 6.53. Link-ul mai avea un buy sub 10, era destul de aproape să-mi intre un buy pe Chainlink în continuare. O reacție bună, în continuare poate să meargă mai jos cu timpul, atâta timp când nu urcă peste 15.6 peste regiunea asta. Dacă reia toată problema asta de aici de corecție, atunci probabil ăsta va merge mult peste nivelul de 30 după. Dar vedem dacă ăsta e bottom-ul sau nu. E prea devreme de a zice asta. ZK-ul și ăsta și mai fi vrut ceva în regiunea asta de aici de jos. Volum de capitulare destul de decent aici pentru ZK în nivelul ăsta și un reversal destul de bun. Asta vrei să vezi? Seamănă destul de mult cu cazul Solana, dacă mai țineți minte. Seamănă cu perioada asta. Mare parte din piață seamănă cu perioada asta pe multe altcoin-uri. Perioada asta de aici, perioada asta în care ai avut week-ul ăsta aici undeva în 7.95, poți să te uiți pe weekly, da, suntem pe weekly. Seamănă cu asta, ca să vezi asta, vrei să vezi săptămâna viitoare ceva de genul ăsta. Uite aici, asta ți-a marcat bottom-ul, o dată ce candela asta ți-a închis peste nivelul ăsta de aici, peste 14. Deci cumva ceva de genul ăsta vrei să vezi pentru altcoin-uri ca să poți să zici ok bottom și apoi îți repete scenariile respective. Prea devreme, momentan, vedem la final de săptămână. Și goldul la fel dacă ne uităm. Similar cu ce am văzut în Solana, adică similar. Dar ca să vezi aici trebuie să vezi reacție peste un 16, peste un 20 a zice. Deci ca să vezi același bottom, cum ai văzut la Solana în gold și să nu atingă candela Sima pe care o vedem aici la 10... Da? Ca să nu atingă candela Sima, trebuie să-ți urce peste 20 și atunci da, îți faci ceva similar ce a făcut Solana în bottom-ul precedent și apoi lucruri bune vor urma probabil atunci ce se închide peste 20, urmează 38, 48, 60 pentru e-gold. Dar vedem, seamănă cu Solana din bottom. Bun, mai departe. Arbitrum la fel, trebuie să urce peste 42 de cenți, are de muncă. Theta la fel, trebuie să urce peste 1.02, din nou în bottom, din nou în zona respectivă de bottom istoric aici pentru Theta. Depresie, zona depresie în continuare aici pentru altcoin-uri, pentru majoritatea dintre ele. Dar zic eu că la un moment dat vor avea și ele reacții destul de bune din zonele astea. S-a mai întâmplat și trecut pe multe. Luați Ada Cardano 2018-2020, final de 2020 în care n-a făcut nimic. Ia, stai să ne uităm dacă s-a mai întâmplat ceva. Gol Aston Villa. Gol Aston Martin Villa. Aston Villa echipă. Aston Villa echipă. Echipele englezești rup norma. În afară de Liverpool. Bun, mai departe. A doua repriză poate o văd și eu. Axelar aici undeva 33 de cenți. Din nou a spart un pic nivelul ăsta. Știi foarte bine că s-a mai întâmplat dacă te uiți la Solana din primul ciclu sau la altele să-ți pice sub nivelurile astea înainte să-ți facă reversal. Se poate, e cripto. În 2 luni poate să-ți pună rally-ul pentru tot bull market-ul. E cripto. Dar asta e și frumos acest spațiu.
Bun, mai departe. Acum și acțiunile sunt la fel. TIA același lucru. Poate să spargă nivelul ăsta ulterior, dar cred că ulterior va avea un raliu destul de puternic și TIA de aici. Hai să vedem. Din nou un bottom sub precedentul și acum cumva asta e un fake out aici sub nivelul ăsta când închide peste 2.39 și te aștepți din nou la 3 plus aici de la TIA din nivelurile astea. Atomul s-a ținut bine oricum pe căderea asta, e posibil să le vezi 6-5, poate chiar mai sus de aici, deoarece pare că ți încearcă un bottom un pic mai macro aici. Ăsta și vezi și ceva buyer aici în regiunea asta. Cumva se acumulează supply-ul ăsta, probabil va da drumul la motoare mai devreme sau mai târziu. Bun, de aici. Bun, mai departe, hype. Da, hype sub 10 am așteptat hype aici, hype USD. Pe hype am așteptat sub 10 pe Hyperliquid. S-a dus un pic aici, dar n-am fost pe fază pe week-ul ăsta. Din 9-2 n-am avut ordere puse și imediat s-a făcut reversal de aici. Imediat 22% astăzi. Vedem, încă l-aștept. Asta nu schimbă trendul bearish până când nu reia 16.2, 16.6 regiunea asta de aici. Deci până când nu reia range-ul ăsta, nu schimbă trendul. Peste 16.6, 17, da, pe urmă probabil all-time high. Volumele de capitulare decente aici, mai ales ăsta. ZK ne-am uitat mai devreme. Dețin poziția pe care o am, dacă se întoarce spre 3-4 cenți, iau, dacă nu. Pe ZK. BNB 580, reacție bună în continuare, se ține cel mai bine momentan. Am și pus o postare pe Twitter în legătură cu BNB, se ține excelent. Se ține acolo cu Bitcoin și în continuare arată bine pentru un breakout mai devreme sau mai târziu. Și mi-a ținut portofoliu foarte, foarte bine. BNB, Solana, Bitcoin, ETH și mai slab pe ciclul ăsta, dar astea să ce mi-au ținut. SUI, mi-au ținut portofoliu foarte, foarte bun. De asta am și profitabilitate încă. Bun, mai departe. Ce mai vedem aici relevant? Nu, cam atât zice, cam atât. Hai să vedem dacă sunt ceva super chat-uri, mai mergem și pe acțiuni un pic și ieșim astăzi, 2 ore, cred că e suficient, ne auzim duminică la închidere, o închidere importantă din nou, o închidere foarte, foarte importantă în continuare aici. Bun, doar cine a vândut pe minus? Bun, mulțumesc, asta mi recunoaște că merge doar în sus. Bun, Trump a refuzat oferta UE de taxe reciproce, am răspuns și la asta. Trump a vrut să predea lecția falimentul, da? America crește bugetul de apărare la 1 trilion. Vor să ia Groenlanda. Capul sus lume, zice Iuliu. Da, suntem cu capul sus, niciodată cu capul plecat. Niciodată cu capul plecat. Hero sau zero? Hero sau zero? Cam atât. Bun. SEC approves options trading on spot Ethereum ETFs. Interesant. Da, ziceam că Trump s-a răzgândit de la bonds. Am zis, de la bonds. De acolo s-a răzgândit, că era măcel dacă nu se răzgândea. Butonul de like. Butonul de like e foarte important pentru acest canal. Având în vedere că fac live-uri, aceste live-uri nu se duc foarte sus în algoritm. Și știți asta, având în vedere că e content foarte lung și YouTube-ul nu-l pompează foarte, foarte mult, m-ar ajuta, îți dai seama dacă ați apăsat butonul de like dacă vă place imediat. Vedem butonul aici de like. Deja 1000 de like-uri. Aș aprecia foarte, foarte mult dacă ați apăsat butonul de like aici. Iar aveți aici toate link-urile necesare de care aveți nevoie. Aveți Patreon-ul aici, vi-l pun imediat pe chat, o să vi le pun pe toate în ordine. Încă aveți reducere 20% până la final de zi, vi-l pun aici. Aveți desigur danielniță.ro și shop-ul aici, l-aveți și pe el. Faceți cont dacă vreți să intrați în secțiunea de dashboard. Aveți XFIU, care este exchange de cripto românesc aici, îl găsiți și pe el. Aveți NordVPN, reducere 72% la NordVPN, îl găsiți și pe el aici, pe linkul ăsta. Și aveți acțiuni ETF-uri la eToro, găsiți aici, cred că trebuie să dau click pe el, pe ăsta. Înainte, dar nu o să arate prea bine pe chat, îl găsiți și pe ăsta în descriere, uite-l aici. Ok, deci găsiți și pe ăsta în descriere, de la Legea Trezor toate cele, desigur, și aveți aici în descriere, aveți și Discord-ul, uite, vi-l pun și pe ăsta aici, intrați în Discord, deci dacă aveți Discord, intrați și în secțiunea de Discord, vi-l pun și pe ăsta pe chat aici, ok, în care putem discuta. Desigur, Twitter și toate cele le găsiți aici, Real Daniel Niță,
Bun, Trump on markets, up 2500 de puncte. Nobody has ever heard of it. Gotta be a record, zice Andrei Brătucu aici. Bun, deci Real Daniel Niță mă găsiți aici în Twitter, în X, acum mai nou, Real Daniel Niță, și pe Instagram la fel. Imediat ne uităm și la Instagram, 2 secunde să văd ce se întâmplă aici. 1-1 PSG-ul. PSG-ul a băgat o națe. A băgat o națe PSG-ul. Bun, mai departe. Aveți aici Real Daniel Niță, găsiți și aici, 17.000 de followers, la toate bifele. Dacă primiți mesaje de la mine, nu sunt eu, nici în Discord când dați join, nici aici, pe Instagram, pe astea. Nu sunt eu, dacă primiți mesaje de la mine, sunt boți cu numele meu, deci fiți foarte, foarte atenți. Dar dați follow la paginile astea. Bun, Bun, mergem mai departe, mai facem puține analize și ieșim, deci eram la secțiunea de BNB, ne auzim duminică, stați fără grijă că nu plecăm nicăieri. ETH-ul dă un pic înapoi de aici, 1638, dau candele destul de bună și volume destul de bune aici. Hai să mergem și pe metal, vedem ce face aurul, dacă s-a răzgândit la urcare. Oi de capul meu! Vai de capul meu la aur aici, 3096. Aur în continuare nu se lasă, băieți, doamne, domnișoare, nu se lasă aur aici, candela pus și aur în 3,84, să câte trilioane s-au băgat în piață acum, e și greu să calculezi, până și silverul aici a urcat, toate, vedem mâine ce se întâmplă la inflație, probabil din nou ceva corecții mâine, după urcarea asta din nou ceva corecția, nu atât de mare, probabil se va stabiliza piața și va fi un pic boring o perioadă. La dolar ce face dolarul aici? Dolarul un pic urcă, da? Nimic fenomenal, în timp ce euro și toate celelalte parități suferă un pic de top aici, având în vedere că s-au amânat acele tarife pentru euro-dolar. Interesant. Vreau să văd treasury bonds. Bonds-urile în continuare nu se lasă aici. Chiar dacă Trump a zis ce a zis și ăsta, măcar US10 a dat înapoi de la 4,51 aici, tot nu se lasă momentan aici. Tot nu se lasă. Incertitudinea în continuare este destul de mare. TLT-ul a corectat destul de mult. Văceam regiunea asta în 92, regiunea de rezistență. Acum vine la un suport și ți-a închis și ăsta gap-ul de aici din 85. Ce mai e relevant? Commodities, dacă ne uităm la ele, commodities, bun, commodities, orange juice aici a prins, frozen orange juice a prins ceva putere, undeva la 207, gazul natural la 3,81 aici pentru gazul natural. Corectase un pic, a atins primul target, țineți minte, de aici din range-urile astea era 3,57, apoi 3,19, o reacție bună momentan. Azi vedem crude oil, sigur o reacție bună aici, odată ce zonele de recesiune cumva, fricile de recesiune cumva s-au stins momentan, cel puțin pentru moment, și era normal să ai o reacție de genul ăsta și la gazul natural și de la crude oil. Bun, cam atât aici, dar am uitat și la petrol, urcă pentru că nu mai e frica aia de recesiune care era până acum, de asta urcă. Până acum era o frică destul de mare de recesiune și de asta petrolul pica destul de agresiv. Bun, ce mai vedem aici relevant? Zice, cred că ne oprim aici. O Solana poate și ne oprim aici și reevaluăm analizele, facem mai multe analize duminică. O să încerc să-l invit pe domnul Sima, să vedem dacă are timp, vedem când facem ceva. Dacă nu duminică, poate altă dată vedem aici că ultimul podcast cu el v-a plăcut și cred că ar mai fi ca să mai facem unul data asta la mine pe canal. Bun, avem 136 aici pentru Solana. În continuare poate să atingă regiunea asta după pump-ul ăsta, să țină măcar regiunea de 112. M-am uitat la Bitcoin un pic, hai să văd EMA-urile cum se poziționează la Bitcoin. Ia să ne uităm. Da, vii din nou la rezistență aici pentru Bitcoin. Rezistența de la 82.800 de la 21 EMA. Măcar să-ți închide azi 81.2 și ar fi bun. La nivel bullish, măcar 84-85, dar e destul de clar unde îți schimbă. Îți schimbă 88.000-92.000. Nivelul ăsta de-abia atunci îți schimbă traiectoria. La nivel, la nivel de weekly, foarte interesant, ți-a testat 55 EMA-ul, foarte interesant ce s-a întâmplat aici, ce s-a întâmplat
data aici. Foarte important să nu închide sub 761 acum această candelă de săptămână pentru BTC. Deoarece de cele mai multe ori are bounce-uri puternice de la 55 EMA aici, măcar înapoi în 21.9, dacă vezi istoric aici. Interesant, din nou ți-a testat 55 EMA aici BTC. Bun, cam atât BTCD-ul ne-am uitat, nu face absolut nimic momentan. O să ne auzim la final de săptămână din nou aș aprecia un like, aveți toate linkurile în descriere și ne auzim în următorul. Stay Safu, much love comunitate. Banii, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ceam. Ha ha ha.